Je salue chaque frère et chaque sœur, Salut fiecare frate și fiecare soră, nos invités, pe invitații noștri, nos amis, pe prietenii noștri, nos parents, părinții noștri, au nom du Seigneur în Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Hristos. Que Dieu vous bénisse Dumnezeu tous. să vă binecuvânteze pe toți, Il bénisse aussi nos sœurs, să binecuvânteze și surorile le noastre, travail qu'elles ont fait. lucru pe care l-au Et făcut, notre Dieu les bénisse. Dumnezeul nostru să-i binecuvânteze bogat. Nous vous saluons au nom du Seigneur Vă salutăm Jésus-Christ. în numele Domnului Iisus Hristos. C'est une joie pour nous encore Este de o nous bucurie revoir. pentru noi ca să ne revedem Il est écrit dans la parole și este scris în cuvânt qu'il est doux, agréable că pour les dulce și frères de plăcut este demeurer ca ensemble. frații să rămână împreună. Ainsi cet après-midi, Și după masa aceasta un privilège este pour un nous, privilegiu pentru noi, une joie o bucurie, d'être même là assis, ca să fim așezați aici, vivant, în viață, ayant le souffle de vie, având suflul de viață, la bonne santé, sănătate, c'est sa grâce. este harul său. Nous pouvons que le Noi remercier putem doar să-i mulțumim et lui dire vraiment merci. și să-i mulțumim Sentez-vous într-adevăr. vraiment à l'aise. Simțiți-vă bine. Nous allons écouter la parole de Noi Dieu. vom asculta cuvântul lui Dumnezeu. C'est notre frère Didier, Fratele nostru qui Didier, nous vient de la France, care vine din qui Franța, va prêcher ce soir. care va predica în seara aceasta. Certainement, nous serons bénis. Cu siguranță noi vom fi binecuvântați. Que Dieu nous bénisse et qu'il nous Dumnezeu să ne bénisse aussi binecuvânteze, să-L binecuvânteze și d'avoir pe El, accepté cette invitation. că a acceptat această Ainsi, invitație. je vois nos frères et sœurs de la France. Văd frați și surori Que din Dieu Franța. vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Nous allons lire une écriture dans Hébreux O să chapitre citim 10 din Evrei 10 et on va nous projeter le 103, avançons-nous, joyeux, toujours joyeux. și vom Et cânta notre 103 frère va s'avancer și fratele pour va veni venir apporter la parole ca să aducă et nous cuvântul dire ce que Dieu a și mis să ne dans son spună cœur. ceea ce Dumnezeu a pus pe inima Lui. D'abord, nous voulons écouter la Noi parole. vrem prima dată să ascultăm Il cuvântul. est écrit que l'homme ne vivra pas Este de pain scris că seulement, omul nu va trăi doar cu mais pâine, de toute parole qui sortira de la bouche de dar cu Dieu. orice cuvânt care va ieși din gura lui Dumnezeu. D'abord la parole, Prima dată cuvântul, après nous allons manger. după aceea noi vom mânca. Faites un effort. Faceți un C'est vrai efort. qu'on a mis de ce côté-là, Este bine că am pus pe partea mais aceea, concentrons-nous d'abord à la dar parole. prima dată să ne concentrăm la cuvânt. Après, Și după nous aceea allons maintenant manger la o nourriture să mâncăm hrana pour nous donner la force dans nos corps. ca să avem putere în trupul D'abord nostru. notre âme. Dar prima dată sufletul nostru. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Hébreux chapitre 10, Evrei, capitolul 10, le verset 35. versetul 35 35 à 39. până la 39. N'abandonnez donc pas votre assurance, Să nu vă părăsiți dar încrederea voastră, à laquelle est attachée une grande rémunération. pe care o așteaptă o mare răsplătire. Car Căci vous avez besoin de persévérance, aveți nevoie de răbdare, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, ca după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu, vous obteniez ce qui vous est să promis. puteți căpăta ce v-a fost făgăduit. Amen. Amin. Encore un peu, Încă puțină, un peu de temps. foarte puțină Celui vreme qui doit venir și cel ce trebuie să vină viendra. va veni Et il ne tardera pas. și nu va zăbovi. Et mon juste vivra par la Și cel foi. neprihănit va trăi prin Mais s'il credință. se Dar retire, dacă dă înapoi, mon âme ne prend pas plaisir sufletul en meu lui. nu găsește plăcere în el. Nous Noi, sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, însă nu suntem din aceia care dau înapoi ca să se mais piardă, de ceux qui ont la ci din foi aceia care au pour credință sauver leur pentru âme. mântuirea sufletului. Celui qui doit Cel ce venir, trebuie să vină, il viendra. el va veni. Il nous a laissé une promesse El ne-a dat o merveilleuse dans Jean făgăduință minunată 14. în Ioan 14. Il est écrit que Este votre scris. cœur ne se trouble point. Inima noastră să nu se tulbure. Il est allé nous préparer une El place s-a dus să ne pregătească un et loc certainement și cu il siguranță viendra. el va reveni. Il nous a laissé une promesse El ne-a dat o merveilleuse. făgăduință minunată. Vous savez, mes frères Vă et știți, sœurs, frați și surori, lorsqu'un jeune homme când un tânăr fait une promesse à une jeune fille, face o promisiune unei tinere, il dit à la jeune fille, el spune tinerei, je m'en vais eu mă duc et je veux revenir. și o să revin. Nous allons nous marier, O să ne căsătorim nous serons și ensemble. vom fi împreună. Vous verrez Veți vedea, cette jeune fille-là, această tânără, même si elle pouvait aller ça et là, chiar dacă ar merge într-o parte și în alta, mais cette promesse dar această qui lui a été făgăduință faite care a fost dată par un jeune homme, de un tânăr, vous verrez que cette jeune fille, veți vedea că această son tânără, comportement, comportamentul sa ei, marche, umblarea ses ei, habitudes, obiceiurile tout va ei, changer. totul se va schimba. Pourquoi? De ce? Elle a reçu une Pentru promesse. că a primit o făgăduință.
La promesse, făgăduința, elle sera ea va sérieuse. fi serioasă Si elle sortait, dacă ar ieși, aller rigoler dehors, să meargă să aller passer glumească, du temps să dehors, meargă să peștea vous timpul în verrez, afară, tout veți cela va vedea, s'arrêter. totul se va opri. Ses amis peuvent lui poser la question. Prietenii lui ei pot să o întrebe, Pourquoi tu viens plus avec nous? de ce nu mai vii tu cu noi? Viens, on va les danser. Vino să dansăm. Elle dira non, Ea va spune nu, ces choses-là c'est fini. aceste lucruri s-au terminat. Pourquoi? De ce? Elle a reçu une promesse. Ea a primit o Nous făgăduință. aussi, Și noi, nous avons reçu une noi am promesse. primit o Il făgăduință. viendra nous chercher. El vine să ne Donc mon caute. frère et ma Deci, soeur, frate, soră, notre vie, viața noastră, notre comportement comportamentul doivent nostru prouver, trebuie să arate, manifester să arate que nous l'attendons. că noi îl așteptăm. Que Dieu soit loué. pour Dumnezeu cela. să fie lăudat pentru Il aceasta. reviendra nous chercher. El va reveni să ne caute. Il nous a laissé les El promesses ne-a dat merveilleuses. făgăduința minunată. Que votre cœur ne se Inima trouble voastră să nu point. se tulbure. Les épreuves, les Încercările, persécutions. prigonirile, Non, Non. ne baissez pas les bras. nu lăsați brațele jos. Persévérez. Dar stăruiți. Encore un peu de temps. Încă puțină Celui vreme. qui doit Și venir cel ce trebuie să vină, viendra. va veni. Il ne tardera pas. Și nu va întârzia. Et c'est pour bientôt. Și asta pentru curând. Amen. Amin. Nous allons chanter Vom cânta et nous allons écouter la și parole. după aceea vom asculta cuvântul. Que Dieu vous bénisse Dumnezeu să vă richement. binecuvânteze Une bogat, très bonne écoute. o ascultare bună, Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat, Qu'il soit au contrôle de toutes să choses. fie la control sub toate lucrurile. Avançons-nous joyeux, toujours joyeux. Avançons-nous joyeux, toujours joyeux. Vers le pays de tous les bienheureux. Vers la demeure où Jésus pour nous périr. Marchons, marchons, c'est la notre patrie. Avançons-nous joyeux, toujours joyeux. Vers le pays des bienheureux. Les chants d'amour retentissent aux cieux. Et tout en cette hymne des bienheureux. Nous entendrons votre sainte harmonie quand nous aurons atteint notre patrie. Avançons-nous joyeux, toujours joyeux, vers le pays de tous les heureux. Là-haut, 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 tu nous attends, Seigneur. Car c'est à toi qu'appartient notre bien. Et au Jésus, c'est le cri de l'Église. Accueille-nous dans la terre promise. Là nous serons joyeux, toujours joyeux. De le pays, tous les bienheureux. Heureux, heureux bientôt dans ce monde nouveau. Nous prendrons part au banquet de la là-haut, là plus de qui, plus de deuil, plus de larmes, plus de péché, de douleur, ni d'alarme. Là nous serons joyeux, toujours joyeux. C'est le pays heureux, heureux bientôt dans un monde nouveau. Nous prendrons part au banquet de la là-haut. Là plus de cris, plus de deuil, plus de larmes, plus de péché, de douleur, ni d'alarme. Là nous serons joyeux.
le Seigneur nous bénisse tous richement. Domnul să ne binecuvânteze pe toți bogat. C'est un grand jour de fête. Este o zi mare de sărbătoare. Et nous sommes là pour nous Și réjouir noi suntem aici să ne complètement bucurăm en présence du Seigneur. complet în prezența lui Dumnezeu. Nous croyons par la foi Noi credem că prin credință, de tout notre cœur qu'il căci est toată inima présent noastră, au care milieu de este nous. prezentă, El este prezent în mijlocul Nous nostru. devons le croire Noi trebuie să credem, parce que notre Dieu ne pentru trompe că jamais. Dumnezeu nu dă greș niciodată. C'est lui qui nous a dit, El care ne-a spus, là où deux ou acolo unde trois 2 sau 3 sont réunis en mon nom, sunt adunați în numele meu, je suis au milieu. eu sunt în mijlocul lor. Et nous nous le disons Și noi o avec spunem assurance. cu siguranță, Parce que dans chaque église, pentru că în les fiecare gens peuvent lire biserică cette écriture. oamenii pot să citească acest text. Mais par révélation, Dar nous prin savons descoperire noi știm, que là où le Seigneur se acolo révèle, unde Domnul se descoperă, là il vient El vine acolo confirmer sa parole. și își confirmă C'est cuvântul écrit comme ça său. dans le livre d'Exode, chapitre 20, Este scris verset așa în 24. Exod, Partout où je peste révélerai tot mon nom, unde voi veți chema numele meu, là je viendrai acolo eu voi veni et je bénirai. și eu vă voi Donc nous pouvons binecuvânta. dire avec assurance Noi qu'il est là putem spune présent cu au milieu de siguranță că El nous, este prezent în mijlocul parce que nostru. partout il n'y a pas la Pentru că Nu révélation, peste tot este la descoperire. révélation des paroles de Descoperirea notre Dieu, cuvântului lui Dumnezeu, dans lesquelles il nous a fait în grâce, care El ne-a dăruit pour que nous har, puissions le connaître. ca noi să putem să-L cunoaștem. Oui, bien-aimés frères Da, et sœurs. dragii mei frați și C'est surori. cela la vie éternelle. Asta este viața veșnică. Jean chapitre 17, verset Ioan 3. 17:3. Or, la vie Și éternelle, viața ceux veșnică qu'ils te connaissent. este să te cunoască Il y a connaître pe et tine. connaître. Este să Le cunoști și monde cunoști. connaît Jésus. Lumea cunoaște pe Isus. Il paraît que le 25 décembre, ils vont fêter la naissance de Jésus. Se pare că 25 vor sărbători nașterea lui Mais ce Isus. Jésus-là n'est pas notre Jésus. Dar acest Isus nu este Isus al nostru. Ça, c'est le Jésus des églises. Asta este Isus al Est-ce que bisericilor. vous comprenez bien, mes Înțelegeți, frères? dragii mei Notre frați, Jésus n'est pas né, Isus n'est al né nostru pas tous les 25 nu décembre. s-a născut în fiecare 25 Mais decembrie. il est né dans la ville de Dar Bethléem. el s-a născut în orașul Betleem. Quand les anges étaient dans la Când veillée, îngerii erau în les veche, bergers dans la veillée, păstorii când ils ont dit păstoreau, aujourd'hui, ei au zis dans astăzi, cette ville de David, în cetatea lui David, il vous est né. vi s-a născut C'est lui qui est le Seigneur et cel care este Christ. Domnul Vous Hristos. voyez la différence Vedeți diferența entre notre Jésus et între le Isus leur. al nostru și al lor. Oui, bien-aimés frères et Da, sœurs, dragii mei frați și que surori, Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Nous avons déjà considéré une puissante Noi écriture. deja am citit o puternic Nous voudrions text continuer dans la même și noi pensée. vrem să continuăm cu același Et gând j'aimerais bien que nous puissions nous mettre debout. și aș dori ca noi să ne ridicăm Par respect pour la parole. pentru respectul Nous sommes dans le cuvântului. livre d'Hébreux. În Evrei, Je vous donne les salutations de vos frères et sœurs de l'Assemblée de Paris. vă dau salutările fraților și surorilor din Paris. Ils auraient souhaité être là, Ar fi dorit să fie și ei aici. mais comme vous le savez, Dar, cum voi plusieurs, știți, il y a mai mulți quelques-uns qui sont venus avec Sunt moi. unii care au venit cu mine. Que Dieu les bénisse Dumnezeu richement. să-i binecuvânteze bogat. Mais vous savez que nous Dar passons voi știți par un moment terrible, că noi trecem prin clipe des de mouvements groaze, sociaux, de mișcări sociale, parce que vous savez que les temps deviennent de plus en plus difficiles pentru că vă știți că timpurile vin din ce în ce mai grele et les choses deviennent très și difficiles. lucrurile devin foarte grele. Et cela, notre Seigneur l'avait dit. Și asta Domnul nostru ne-a Il a spus-o. dit, lorsque vous verrez tout cela devenir El comme ça spunea, difficile, când veți vedea toate aceste lucruri vous dificile, devez relever votre voi tête. trebuie să vă ridicați capul Nous, vostru. les croyants, nous relevons nos Noi, têtes credincioși, ne ridicăm parce capetele que noastre, notre pentru délivrance că s'est eliberarea approchée. noastră se apropie. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Hébreux chapitre 10, Evrei, capitolul 10, nous sommes au verset 35. versetul 35. Nous lisons ceci. Citim. N'abandonnez donc pas votre assurance, Să nu vă părăsiți dar încrederea voastră, à laquelle est attachée une grande pe care o rémunération, așteaptă o mare răsplătire, car vous avez besoin de persévérance, căci aveți nevoie de răbdare, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, ca după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu, vous obteniez ce qui vous est promis. să puteți căpăta ce v-a fost făgăduit. Encore un peu, Încă puțină, un peu de temps, foarte puțină vreme, celui qui doit venir viendra, și cel ce trebuie să vină va veni et il ne tardera pas. și nu va zăbovi. Et mon juste Și cel neprehănit vivra par la va foi. trăi prin credință. Mais s'il se retire, Dar dacă dă înapoi, mon âme ne prend pas plaisir en sufletul lui. meu nu găsește plăcere în el. Nous, nous ne sommes Noi pas însă nu suntem de ceux qui se retirent. din aceia care dau înapoi. Alléluia. Aleluia!
pour se perdre, ca să se piardă, mais de ceux qui ont la ci din foi aceia care au credință pour sauver leur âme. pentru mântuirea sufletului. Puisse le Seigneur ajouter la bénédiction à sa Domnul să parole. adauge binecuvântare la Nous cuvântul pouvons său. nous asseoir Noi parce que putem nous să ne voulons gagner un așezăm, peu de vrem temps. să câștigăm un pic de timp. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și surori, il y a quelques jours, câteva zile în urmă, le Seigneur m'a permis que je sois en Afrique. Domnul mi-a permis ca să fiu în Les Africa. frères là-bas vous envoient aussi leurs salutations. Frații de acolo vă trimit și ei salutări. Il y a une semaine, je me suis retrouvé dans la région de l'Est de France. O săptămână în urmă am fost în regiunea est din Franța, C'est à Brest. în Brest, Et là aussi, les frères vous ont envoyé leurs și de salutations. acolo frații vă transmit salutări. Partout où nous passons, Peste tot unde mergem noi, les frères vous envoient leurs salutations. frații vă trimit salutări. Nous nous préparons Noi ne pregătim, parce que nous croyons de tout notre pentru că cœur noi credem din toată inima noastră que notre Seigneur căci Domnul nostru revient bientôt. revine în curând. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și surori, ce qu'il y a dans la ceea promesse, ce este în făgăduință, c'est que notre Dieu Este est că- vrai et il est fidèle quand il promet. Dumnezeu este adevărat și credincios atunci când El Quand il făgăduiește. promet, Când El făgăduiește, il ne peut pas jurer par plus grand que nu lui-même. poate să jure pe unul mai mare decât El. Il jure par lui-même. El jură pe sine Quand însuși. vous entendez une Când parole voi sortie auziți de la bouche du Seigneur, un cuvânt ieșit din gura Domnului, vous devez y croire. voi trebuie să-L credeți. Car celui qui a fait la promesse Cel care a est dat fidèle făgăduința este credincios et il accomplit toujours ses și promesses. împlinește tot timpul făgăduințele sale. Vous avez entendu Voi ați auzit que nous sommes la race élue, că noi suntem o seminție aleasă, le peuple que le Seigneur a cherché. poporul pe care Domnul l-a căutat. Comment l'a-t-il fait? Cum a făcut-o El? Il a jeté le regard El parmi și-a les aruncat nations. privirile peste neamuri, Parce que les païens, pentru că păgânii, nous étions sans Dieu. noi eram fără Dumnezeu. Mais tout en sachant que știind le că Dieu d'Israël Dumnezeul lui Israel est réellement notre Dieu. este Dumnezeul nostru. Alors nous des nations Noi din neamuri, que nous appelons les païens, care ne numeam păgâni, ce n'est pas une insulte. nu este o insultă. Tu es païen. Tu ești păgân. Cela veut simplement dire que Asta tu vrea es să un spună non-juif. că tu ești Tu în afară de es Dumnezeu. de nation. Tu ești din Mais neam. il y a des païens Dar incrédules, sunt de păgâni mais il y a necredincioși, aussi des païens croyants. dar sunt și păgâni credincioși. Ceux-là, nous en Aceasta- faisons partie. Din aceștia noi facem Et parte. notre Dieu a jeté le regard. Dumnezeul nostru și-a aruncat privirea Et il s'est choisi un și peuple și-a ales un popor qui puisse porter son nom. care să-i poarte numele. C'était une promesse, Este o făgăduință, mais cela est devenu dar réalité. asta a devenit o realitate. Même à la première venue du Seigneur Chiar și la Jésus-Christ, prima venire a Domnului Iisus Hristos, il n'était pas venu pour les El nations, nu a venit pentru neamuri, mais il était venu pour son peuple. El a venit pentru poporul său. Il l'a dit à la femme cananéenne. El a zis femeii Oui, cananiene, bien-aimés frères et da, sœurs, dragii mei frați și nous surori, parlons ici, Noi le vorbim titre aici. que mon frère donne dans cette titlul pe écriture, care fratele îl dă în acest text c'est la persévérance. este stăruința, răbdarea. Persévérance, c'est Răbdarea este persister, ca să stăruiești, même să si răbda, les choses semblent aller négativement chiar dans dacă notre vie, se pare că lucrurile merg în negativ în viața nous noastră, gardons l'espérance. noi ținem de C'est ce que nădejde. l'apôtre Paul a prêché ici. Asta a predicat Il Apostolul dit, Pavel aici. vous avez besoin de l'assurance. El a zis, voi aveți nevoie de Bien-aimés, quand nous încredere. venons en présence du Seigneur, Când noi venim în prezența Domnului, nous avons besoin de noi avem l'assurance. nevoie de o încredere. Être sûr que Să notre fim Dieu est credincioși că vrai Dumnezeul nostru este et adevărat. qu'il est le rémunérateur El de ceux qui le cherchent. Răsplătește pe cel care îl Et caută. quand nous avons Și când noi l'assurance, avem încrederea, parce que celui qui Pentru că parle cel- est fidèle, care vorbește este credincios. que voulez-vous que je vous dise, bien-aimés? Ce vreți să vă spun eu, dragii mei? Notre marche, Umblarea noastră, notre position poziția noastră, est placée sur la fidélité de celui qui parle. se pune în credincioșia celui care Notre Dieu ne vorbește. nous parle pas pour Dumnezeul remplir nostru les nu ne pages. vorbește ca să umple doar paginile. Tout ce qu'il dit, Tot ce spune El, il le fait. El o face. C'est le psaume 30. Psalmul 30. Regardez, je vous donne un exemple. Vă dau un exemplu, Le uitați-vă. soir de la chute dans le jardin d'Éden. Seara, când au căzut în grădina Eden, Notre Dieu n'était pas dépassé par Dumnezeul nostru n-a les fost depășit événements. de evenimentele care s-au întâmplat. comme un homme qui serait dépassé par une Ca situation un qui om vient care ar fi d'arriver. depășit de ceea ce îi se întâmplă. Non, il a posé la question Nu, el a pus întrebarea à Adam, lui Adam. où es-tu? Unde ești tu? Et Adam lui dit, Și Adam i-a spus, la femme
femeia. Et la femme lui Și dit, femeia a spus, le serpent. șarpele. Mais auprès du serpent, Dar lângă șarpe, Dieu n'a pas fait de concession. Dumnezeu n-a făcut concesii. Il a directement dit au serpent, Direct i-a spus șarpelui, je fais la promesse. eu dau făgăduința. La postérité de la femme Sămânța femeii t'écrasera la tête. îți va zdrobi capul Et toi, tu lui blesseras le talon. și tu îi vei zdrobi călcăiul. Qui pouvait penser à ça? Cine se putea gândi la asta? Adam n'avait pas ce programme. Adam n-avea acest program, Ève n'avait pas ce programme. Eva n-avea acest program, Le serpent ancien lui-même, șarpele, nici chiar el il se însuși, retrouvait dans le trouble à cause de la promesse. el era încurcat din pricina făgăduinței. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și surori, c'était incroyable mais vrai. era de necrezut, dar Parce adevărat. qu'une femme n'a pas de postérité. Pentru că o femeie nu are o sămânță. Mais Dieu l'a dit, Dar Dumnezeu a zis, Dieu est fidèle, Dumnezeu este credincios. cela devait se faire. Și aceasta trebuia să se întâmple. Il s'est passé beaucoup de temps. S-a petrecut multă vreme, Parce que nous pouvons vous dire pentru brièvement că noi putem spune pe que scurt, d'Adam jusqu'à Abraham, de la Adam până la Avram, nous avons vu passer 2000 ans. au trecut 2000 de ani. D'Abraham De jusqu'à la Christ, Avram până la Hristos, nous avons vu passer 2000 ans. a mai trecut 2000 Donc de ani. 4000 ans plus tard, 4000 de ani mai târziu, la promesse est devenue réalité. făgăduința a devenit o realitate. Il y a une vierge Și a fost o fecioară de la maison de David, în casa lui David, du nom de Marie, pe nume Maria, qui n'avait rien à faire avec le problème. care nu avea nimic de a face cu problema. Mais le Seigneur lui envoie un Dar ange. Domnul i-a trimis un înger Il dit à Marie, și i-a spus lui je Maria, te salue, te salut, toi à qui une grâce a été faite. tu căreia ți s-a făcut mare har. Notre bien-aimé nous a parlé de la grâce, Dragul nostru frate ne-a vorbit despre har, sauvé par grâce. mântuit prin har. Alléluia. Aleluia! Notre Dieu a jeté le Dumnezeu regard. nostru și-a aruncat Le privirea. fait que tu sois sauvé, ce n'est pas que tu Faptul aies că tu fait ești quelque mântuit nu chose, este că ai făcut tu ceva, mais Dieu t'a dar aimé Dumnezeu te-a iubit avant la fondation du înainte de monde. întemeierea lumii. Et il a envoyé sa Și El a parole trimis cuvântul Său et tu as répondu à și l'appel. tu ai răspuns la C'est chemare. la grâce. Este harul. Tu ne le savais pas, Tu nu știai, mais dans son amour, dar în dragostea lui Lui, t'a connu. El te-a Et cunoscut. c'est ainsi qu'il t'a envoyé sa Și așa parole. ți-a trimis El cuvântul Său. Marie écoute la salutation. Maria a ascultat acest cuvânt, Tu seras enceinte că tu vei rămâne et tu însărcinată enfanteras un fils. și vei naște un fiu. Il dit, mais comment ça? Au zis, cum Je așa? ne connais point d'homme. Eu nu cunosc de bărbat. Comment cela se fera-t-il? Cum se va face aceasta? Bien-aimés, comprenez que Înțelegeți că c'était une promesse qui avait véhiculé depuis 4000 ans. era o făgăduință care era dată de aproape 4000 de ani. Ésaïe en a parlé. Isaia a vorbit și el. Même au temps présent, Chiar și în timpul prezent, un enfant nous est né, un copil ni s-a născut. un fils nous est Un donné. fiu ni s-a dat. Et on a regardé dans les hôpitaux, Și s-a uitat în spitale, l'enfant n'était pas là, copilul nu era. le fils n'était pas là. Fiul nu era acolo. Et Michée arrive. Și Mica a venit, Michée chapitre 5, Mica capitolul le 5, verset 1er. primul verset. Lui, il donne même la ville. El dă chiar și orașul. Il dit Bethléem Ephrata, Betleme din Efrata, petite d'entre les villes de cea mai Juda. mică cetate din De toi Iudea. Din naîtra tine se va naște celui dont les activités celui a cărui remontent aux temps anciens. rădăcinile merg din vechiul, din On regarde à Bethléem, Ne uităm la Betlehem il n'y a pas d'enfant. și nu era niciun copil. Mais quelques années plus tard, Dar câțiva ani mai târziu, bien-aimés, continuons à croire aux promesses. dragii mei, să continuăm să credem în Celui făgăduință. qui a fait les promesses Cel est ce a dat fidèle. făgăduința este credincios. Ça ne dépend ni de celui Nu qui depinde veut, nici de cel ce ni vrea, de celui qui court, nici de cel ce aleargă, mais de Dieu qui fait dar de grâce. Dumnezeu care dăruiește La har. promesse court Făgăduința merge et elle doit și s'accomplir. ea trebuie să se împlinească. Marie, Maria, l'ange vient chez elle. îngerul a venit la ea Il dit, je te salue, și eu să te salut. toi à qui une grâce Tu a été care ți s-a faite. făcut mare har. Tu seras enceinte Vei rămâne însărcinată et tu enfanteras un și fils. vei naște un fiu. Alléluia. Aleluia. Comment ça? Cum așa? Moi, je ne connais point d'homme. Eu nu cunosc de bărbat. Pour mettre au monde, il faut connaître un des hommes. Ca să aduce în lume un copil, Mais trebuie moi, să je ne cunoști un connais pas bărbat. d'homme. Dar eu nu cunosc de Comment bărbat. cela se fera-t-il? Cum se va face Et aceasta? l'ange lui dit, Și îngerul i-a spus, le Saint-Esprit Duhul te Sfânt couvrira de son te ombre. va preumbri. Et le Saint-Enfant qui naîtra de toi Copilul Sfânt care se va naște în sera tine appelé va fils fi du chemat Très-Haut. Fiul celui prea înalt. Alléluia. Aleluia. Et Marie Și dit, Maria a spus, je crois. eu cred.
Je reçois. Primesc. Croire, c'est recevoir. Crezi înseamnă Mon să frère, ma primești. soeur, comme tu es Frate, assis soră, cum là, ești tu așezat, quand la parole de Dieu când sort, cuvântul lui Dumnezeu iese, dans la parole de în Dieu, cuvântul lui Dumnezeu il y a la puissance. este puterea, Non seulement pour nu créer, doar ca să mais creeze, aussi pour transformer. dar ca să și transforme. La parole de Dieu est la Cuvântul lui Dumnezeu este semence. sămânța Et dans chaque vraie și în semence, fiecare adevărată sămânță il y a le germe de vie. este germenul de Quand viață. un croyant reçoit Când la un credincios parole, primește cuvântul, alléluia, aleluia, cette parole dans laquelle il y a acest le cuvânt germe de în care vie este germenul de viață, doit mourir. trebuie să moară. La pluie doit tomber dessus. Ploaia trebuie să Et cadă, le soleil doit l'éclairer. soarele trebuie De să manière à ce que strălucească, la même semence qui a été pentru că aceeași plantée sămânță care a fost puisse plantată reproduire să poată să reproducă selon son espèce. după Et soiul c'est ainsi ei. que nous pouvons dire par la grâce du Și Seigneur asta noi vrem să vă spunem prin harul lui que la Dumnezeu, parole de notre Dieu căci cuvântul Dumnezeului demeure nostru éternellement. rămâne veșnic. Pourquoi nous avons l'assurance De ce noi avem que nous încrederea avons la vie că noi éternelle? avem viață veșnică? Mais c'est parce que nous avons reçu Pentru că dans noi notre am primit âme, în sufletul nostru, pas dans notre tête, nu în capul nostru, dans notre dar în âme, sufletul nostru. nous avons reçu la parole de Noi Dieu am qui primit demeure cuvântul lui éternellement. Dumnezeu care rămâne Et veșnic. nous demeurons éternellement avec Și noi elle. vom rămâne veșnic cu Donc, El. bien-aimés frères et Deci, dragii sœurs, mei, frați și surori, Marie dit, je crois Maria a spus, eu cred. qu'il me soit fait Facă-mi se selon ta parole. după cuvintele tale. La Bible déclare, Biblia declară, l'ange îngerul la quitta. a plecat. Parce que quand un croyant reçoit la Pentru că parole, atunci când un credincios primește il n'a cuvântul, plus besoin d'être toujours suivi par l'ange, nu trebuie să fie urmat tot de timpul de un pouvoir înger. toujours honorer l'ange, Ca tot timpul de să pouvoir vadă toujours pe înger, adorer l'ange. să se închine îngerul. Non, bien-aimés Nu. frères et sœurs, Dragul meu frate quand și tu soră, as reçu la parole, când tu ai primit Dieu cuvântul, a accompli des grandes choses avec Dumnezeu toi. a împlinit mari lucruri cu tine. Amen. Amin. Et Marie repassait ces choses Și Maria se gândea la aceste lucruri jusqu'à un jour, până când într-o zi il y a eu le recensement au avut un simțământ. pour qu'une écriture puisse s'accomplir. Pentru ca un text din Scriptură Quelle să se écriture împlinească. devait s'accomplir? Ce text din Scriptură Il trebuia să se fallait que împlinească? Jésus soit né à Bethléem. Trebuia ca Iisus să se nască în Betleem. Marie et Joseph, qui Maria étaient și Iosif, très loin de care Bethléem, erau departe de Betleem, ont commencé à faire le voyage. au început să facă călătoria. Oh, bien-aimés O, frères, dragii mei vous frați, connaissez voi l'histoire. cunoașteți istoria. Arrivé à Să Bethléem, ajungi la Betleem, Marie ne pouvait plus bouger. Maria nu mai putea Et il a să fallu que miște. Jésus-Christ puisse naître. Și trebuia ca Iisus să se nască. Pourquoi, bien-aimés? De ce, dragul meu? Pour que l'écriture puisse Pentru ca s'accomplir. Scriptura să se împlinească. C'est ce que la Bible nous dit. Asta spune Nous Biblia. sommes dans le livre de Matthieu. În Matei, Bien-aimés, nous croyons la Dragii mei, parole de tout notre noi cœur. credem cuvântul din toată inima noastră. Aujourd'hui, c'est un grand jour. hein. Astăzi este o zi mare. C'est le jour de la fête. hein. Este o zi de Là, sărbătoare. nous sommes dans Jean chapitre 10, Aici suntem chapitre 7. hein. în Ioan, capitolul Mais nous 7. allons venir dans Matthieu. Dar revenim Là, în je vais Matei. simplement citer. Aici vreau doar să citesc. Au verset 38, c'est le Seigneur qui parle. În 38, Domnul care vorbește, Parce que c'était un jour de fête. pentru că este o zi de sărbătoare, Et nous allons redire ce que le Seigneur a dit, le grand jour de și fête. noi vom spune ceea ce Domnul a spus în ziua cea mare de sărbătoare, La fête à Bruxelles. sărbătoarea la Bruxelles. Nous devons redire les mêmes paroles. Noi trebuie să spunem aceleași cuvinte. Il dit ceci, El spune așa, le grand jour de la fête. ziua cea mare de sărbătoare, Jésus s'est tint debout Iisus s-a ținut în picioare et il cria. și a strigat. Celui qui croit en moi, Cel ce crede în mine, comme disent les Écritures, așa cum spun Scripturile, des fleuves d'eau vive couleront de son sang. râuri de apă vor curge din Donc, din dans inima lui. notre fête de ce În soir, sărbătoarea din seara aceasta, nous nous devons de croire comme disent les Saintes noi Écritures. trebuie să credem așa cum spun Sfintele Scripturi. Chacun de nous. Fiecare dintre Et noi. c'est ainsi que nous avons les fleuves d'eau vive Și așa noi vom avea râuri de apă qui vie, coulent de notre sang. care vor curge din sângele Alors, nostru. bien-aimés, concernant les promesses de notre Dieu, Dragii noștri, în ceea ce privește qui cuvântul lui sont Dumnezeu, oui et care sunt amen, da și amin, nous lisons ici dans Matthieu chapitre 1er, citim în Matei, capitolul pour que 1, nous comprenions pourquoi les choses auxquelles nous croyons ca să înțelegem lucrurile în care noi credem. doivent réellement s'accomplir. Trebuie într-adevăr să se împlinească. C'est parce que Este pentru că Dieu les a consignés dans sa parole écrite. Dumnezeu le-a pus în cuvântul Et scris. nous, nous les avons reçus comme Noi promesses. le-am primit ca și făgăduințe. Ici, dans Aici. Matthieu 1er, În Matei 1, nous sommes au verset 22. în versetul 22, Il nous a dit que tout cela toate aceste lucruri arriva s-au întâmplat afin que s'accomplisse ce que le Seigneur
avait annoncé par le prophète. ca să se împlinească ce vestise Domnul prin prorocul care zice: Notre Dieu n'a Dumnezeu jamais nostru rien fait. niciodată n-a făcut ceva Et il ne fera și rien. nu va face nimic. Alléluia. Aleluia. Tout se fait parce qu'il Totul donne se la face pentru că promesse. El dă făgăduința Et il est și fidèle. El este credincios Et il accomplit la și promesse. împlinește făgăduința. Verset 23. Versetul 23. Voici la Vierge sera enceinte. Iată, Fecioara va fi C'est ce que însărcinată. le prophète avait dit. Asta a spus și prorocul. Elle enfantera un fils. Va naște un fiu Et on lui donnera le nom d'Emmanuel. și îi vor pune numele Emanuel, Ce qui signifie care Dieu avec călmăcit nous. înseamnă Dumnezeu este cu noi. Amen. Amin. Nous sommes dans le chapitre 2. În capitolul 2, Jésus est né de Bethléem Iisus en Judée din Betleemul din au Iudea, temps după du ce s-a roi născut, Hérode. în zilele împăratului Irod, Voici des mages d'Orient iată că au arrivèrent venit niște magi din à răsărit la Jérusalem Ierusalim et dit: și au întrebat: Où est le roi des Juifs unde este împăratul de qui curând, vient de naître? născut al iudeilor? Car nous avons vu son étoile en Fiindcă Orient i-am văzut steaua în răsărit et nous sommes venus pour l'adorer. și am venit să ne închinăm lui. Le roi Hérode, Irod, împăratul, ayant appris cela, când a auzit acest fut lucru, troublé. s-a tulburat mult. Et tout Jérusalem Și avec tot lui. Ierusalim Il s-a tulburat împreună assembla cu tous les el. principaux sacrificateurs Au adunat pe toți preoții, et les scribes du cei mai de peuple. seamă și pe Et cărturarii il norodului s'informa auprès și a d'eux căutat să afle de la du ei lieu où le Christ unde devait naître. trebuia să se nască Hristosul. Ils lui dirent: I-au răspuns: à Bethléem, în Betleem, en Judée, din Iudea. car voici ce qui a été écrit. Iată ce a fost scris. Alléluia. Aleluia! Voici ce qui a été écrit. Iată ce a fost scris. Ne croyez pas à une chose si ce n'est pas écrit. Să nu credeți în ceva dacă nu este scris. Et nous disons encore pourquoi noi nous ne spunem- croyons pas au tonnerre, De parce ce que nu credem cela noi n'est în pas tunete? écrit. Pentru că aceasta nu este scris. J'ai besoin de votre amen. Am nevoie de aminul Parce que vostru. ce n'est pas écrit. Pentru că nu este scris. Même concernant Chiar în notre ceea ce royaume, privește împărăția noastră. là où nous irons, mon frère, Acolo ma unde vom soeur. merge, frate, soră. Mais cela est déjà écrit. Asta este deja scris. Même la description Chiar de la și ville descripția orașului est déjà este écrite. deja scris. Donc il n'y a rien que notre Dieu puisse Nu este nimic inventer. ceva care Domnul nostru să inventeze. La ville est réelle. Orașul este real. Son retour, c'est selon les Écritures. Revenirea lui este conform Bien-aimé, je peux vous Scripturii. rassurer Pot să vă asigur que notre Jésus, quand il că vient Iisus al pour nostru, nous, când vine pentru noi, il ne marchera pas sur la El terre, nu va umbla pe pământ, mais il sera dans les dar airs. El va fi în văzduh. Et une voix Și retentira. un glas va răsuna. Mon épouse, Mireasa mea, monte ici. ridică-te Et aici. nous monterons dans Și les noi ne airs. vom ridica în văzduh. C'est là qu'il y aura la première rencontre. Acolo va fi prima întâlnire. Où? Unde? Dans les airs. În văzduh. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Bien-aimés frères et Dragii mei, sœurs, frați și surori, pourquoi nous croyons de cette de ce manière? credem noi în felul acesta? Parce que c'est comme ça que c'est écrit. Pentru că așa este scris. Notre Seigneur ne viendra pas Domnul comme un nostru nuage. nu va veni ca un nor. Son retour est une Revenirea lui réalité. este o realitate. 1 Thessaloniciens 1 chapitre Thesaloniceni, 4. capitolul Là, 4. nous sommes au verset 13. Acolo suntem în versetul 13. Alléluia. Aleluia. Voici ce que nous vous Iată ce vă déclarons spunem noi d'après la parole du prin cuvântul Seigneur. Domnului. Les morts en Morți în Christ, Hristos, quand ils entendront la când trompette, vor auzi ils trâmbița, ressusciteront ei premièrement. prima dată vor învia, Et nous les vivants, iar noi cei vii, restez pour l'avènement du care Seigneur. vom rămâne până la revenirea Nous Domnului, irons, vom fi nous irons à sa rencontre. la întâlnirea lui, Chacun sur sa nuée. fiecare pe norul lui. Alléluia. Aleluia. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Et lăudat. cela a commencé déjà avec le Seigneur. Și ce asta deja a început Jean cu Domnul nostru. 14. Ioan Que 14. vos cœurs ne se troublent Inima point. voastră să nu se tulbure. Croyez en Dieu et croyez Credeți en în moi. Dumnezeu și credeți în Il y mine. a plusieurs În casa demeures tatălui meu dans la maison sunt mai multe de mon Père. locașuri. Si cela n'était Dacă n-ar pas, fi așa, je vous l'aurais dit. V-aș fi spus, Je m'en vais vous préparer une să place. vă pregătesc un Là, loc. c'est le pronom personnel. Aici este Je personal. m'en vais vous préparer Mă une duc să vă place. pregătesc un loc. Pour que là Pentru că acolo où je suis, unde sunt eu, vous y soyez aussi. să fiți și voi. Quand j'aurai préparé la Când o să place, pregătesc locul, alléluia, aleluia, je reviendrai o să revin et je vous și prendrai. vă voi lua. Oh, bien-aimé Michel,
Dragul meu C'est Michel, merveilleux la este promesse. minunat făgăduința. Quand un homme fait la promesse à une fille, Un om dă il făgăduința doit unui tinere. tenir la El promesse. trebuie să țină Et notre făgăduința. Seigneur est Și fidèle. Domnul nostru este C'est credincios. l'époux divin. Este mirele, Il n'a mirele jamais divin. Și trompé. niciodată n-a înșelat. Bien aimé, nous disons toujours Noi tot timpul que spunem, dragii notre mei, Dieu peut tout faire. că Dumnezeu nostru Mais je poate să voudrais facă vous totul. dire cet après-midi, Dar vă spun în il y a după masa une chose aceasta, que notre Dieu ne este peut un pas singur lucru faire. pe care Dumnezeu nu-l poate să-l facă. Est-ce que vous êtes étonné? Sunteți Il uimiți? y a une chose que Un notre Dieu ne singur peut lucru pas pe care faire. Dumnezeu nu poate să-l facă. Notre Dieu ne peut Dumnezeu pas nostru mentir. nu poate să mintă. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Il lăudat. y a une chose que notre Dieu ne peut pas Un singur faire. lucru pe care Dumnezeu nostru Il nu ne poate peut să-l pas facă. mentir. El nu poate să mintă. Quand il promet, El făgăduiește. il accomplit. El împlinește. Et quand il donne la promesse, Și când dă făgăduința, les vrais croyants doivent croire. adevărații credincioși trebuie să Et quand creadă. nous croyons la Și când noi promesse, credem făgăduința, tout est possible totul este à posibil. celui qui croit. Celui ce crede. Et tout est Și possible à totul notre este Dieu. posibil Dumnezeului nostru. Il n'y a aucune promesse qui puisse le dépasser. Nici o făgăduință nu poate să-l Je depășească. crois tellement ces Eu choses. cred într-adevăr aceste lucruri. Excusez que nous puissions crier de cette manière, Noi strigăm mais în les acest choses sont fel. tellement passionnantes. Dar lucrurile sunt așa de pasionate. Nous les croyons avec passion. O credem cu Parce que nous pasiune. savons que celui qui Pentru a că noi știm promis că cel ce a dat est făgăduința fidèle. este credincios. Notre Seigneur revient Domnul nostru bientôt. revine în curând. Si la naissance était une chose Dacă difficile, nașterea a fost la naissance ceva était une chose dificilă, difficile. un lucru dificil, Alléluia. Alléluia. La naissance de Christ. Nașterea lui C'était la Hristos. chose la plus difficile. era lucrul cel mai dificil. Une femme qui enfante O sans femeie, homme. o femeie să nască fără un Mais bărbat. notre Dieu, comme il Dar est fidèle, Dumnezeu nostru, cum este et qu'il credincios n'a jamais și trompé. niciodată n-a Il a înșelat, accompli. El a împlinit. Bien-aimé, dans le livre d'Habakkuk, il est dit, În cartea, Habakkuk în Habacuc, nous dit ceci. ne spune așa, La promesse, făgăduința, quand elle est sortie de la bouche de Dieu, când este ieșită din gura lui Dumnezeu, elle court. ea merge. Amen. Amin. Si elle tarde, Dacă zăbovește, ne fabriquez pas. să nu fabricați. Il y a des gens qui fabriquent Sunt oameni l'enlèvement. care fabrică răpirea. Non, bien-aimés Nu, frères et dragii sœurs. mei, frați și surori. Si la promesse tarde, Dacă făgăduința ne zăbovește, fabriquez pas. nu fabricați nimic. Car celui qui a fait la Că cel promesse ce a est dat fidèle. făgăduința este credincios. Là, Habakkuk dit, Habacuc spune, elle s'accomplira. ea se va Elle împlini s'accomplira certainement. și se va împlini negreșit. Quel est le type de l'enlèvement? Care este tipul de Le răpire? type de l'enlèvement, c'est Tipul Enoch. răpirii este Enoch. Enoch était un homme de même nature Enoch que era nous. un om ca și noi. On rend de lui témoignage. Și s-a dat mărturie. Genèse chapitre 5. Geneza, capitolul Que 5. Enoch Enoch était un homme de même nature Era que un om nous. ca și noi. Mais cet homme-là, Dar acest om, il crut el a la crezut promesse făgăduința. et il marcha avec Și Dieu. el umbla cu Dumnezeu. Puis il ne fut plus. Și după aia nu s-a mai văzut. On n'a jamais trouvé N-am găsit quelque part niciodată dans într-un un loc, marché într-o de piață Bruxelles din où Bruxelles, Enoch est enlevé, Enoch să fie mais on răpit, le voit encore circuler dar să-l mai vedem încă umblând à Bruxelles la Bruxelles pour chercher des citrons ca să caute suc et maigrir și pour să ne pas tomber slăbească, malade. ca să nu cadă Non, bolnav. Enoch Nu. ne fut plus. Enoch n-a mai fost văzut. Ça, c'est quel enlèvement? Asta este Oh răpirea. non, non, nous sommes déjà enlevés, Noi suntem deja mais răpiți, nous vivons encore dar sur noi la mai terre. trăim încă pe Les pământ. cheveux deviennent blancs Părul devine alb et les gens vieillissent. și oamenii Ils tombent îmbătrânesc encore malades. și mai cad și Non, bolnavi. bien-aimés frères. Nu, dragii mei Quand frați, il y aura când va l'enlèvement, fi răpirea, nous aurons Noi vom fi la jeunesse vom avea tinerețea éternelle. veșnică. Bien-aimés, ne croyez Dragii pas à mei, l'enlèvement să nu credeți într-o de răpire. tous ceux qui disent qu'ils sont De déjà cei care enlevés. spun că sunt deja răpiți. L'enlèvement, ce n'est pas un nuage, Răpirea nu este un nor ni une sau o manifestation, manifestare, mais c'est une dar réalité. este o realitate. L'apôtre Paul le dit dans 1 Apostol Pavel Corinthiens spune chapitre în 1 15. Corinteni Il dit, 15, je vous dis un spune, mystère. vă spun o taină, Nous ne mourrons pas tous, nu toți mais vom tous muri, nous serons dar changés. toți vom fi schimbați. Ce corps va Acest revêtir trup va l'incorruptibilité. îmbrăca nemurirea Et nous irons à la și noi rencontre vom du merge la Seigneur întâlnirea cu dans Domnul les airs. în văzut. Nous dirons au revoir Noi o să spunem la revedere à Bruxelles, la Bruxelles, à Paris, la Paris, à Washington, la Washington, à New York. la New York, Tous les croyants du monde toți entier, credincioșii din lumea même ceux de întreagă, Kinshasa chiar și cei din et de Kinshasa, Bas-Congo, și din Bas-Congo, iront à la rencontre du vor merge la Seigneur întâlnirea cu dans Domnul les airs. în văzut. Ça, nous le croyons Asta noi o credem. de tout notre Din cœur. toată inima Et noastră. personne n'a le droit de nous Și nimeni tromper. nu are dreptul ca să ne Les înșele. esprits de séduction peuvent Un duh de venir, înșelăciune poate să vină, mais ils ne séduiront
jamais les Dar nu vom înșela élus. niciodată pe Parce ales. qu'un élu Pentru că un ales ne croit que ce qui nu est crede écrit. decât ceea ce este scris. Et quand nous croyons ce qui est écrit, nous avons l'assurance que notre Dieu accomplit que ce qui est écrit. Că ce este scris. Comment Jésus-Christ est venu? Cum Iisus Hristos a venit? Jésus-Christ est venu selon qu'il est Iisus écrit. Hristos a venit după Tout cum ne a se fost passe scris. comme il est écrit. Totul s-a întâmplat cum este scris. Permettez-moi de vous lire Permiteți cela. ca să vă citesc asta. Bien-aimés, nous lisons le verset 3, le verset 5 Versetul du 5 chapitre 2 de Matthieu. din Il Matei lui 2. dit I-au spus à Bethléem, în Betleem, en Judée, din Iudeea, car voici ce qui a été écrit căci iată ce a fost scris par le prophète. prin prorocul. Et toi, Și Bethléem, tu, Betleeme, terre de Juda, țara lui Iuda, tu n'es certes pas la moindre nu entre les ești nici de cum cea principales villes mai de nesemnată Juda, dintre căpetenii lui Iuda. car de Deci toi din tine sortira va ieși un chef o qui căpetenie pètera care Israël, va fi păstorul poporului mon meu, peuple. Israel. Amen. Amin. Regardons encore, bien-aimés, quand nous allons au verset 13. Când mergem în versetul 13, Lorsque les mages furent partis, după ce au plecat magii, voici un ange du iată Seigneur un înger al apparut Domnului s-a en arătat songe à Joseph în vis lui Iosif et dit à Joseph, și zice, lève-toi, scoală-te, prends le petit ia enfant pruncul et sa mère, și pe mama lui, fuis en Égypte. fuge în Egipt. Mais pourquoi Joseph a fait ça? Dar de ce a făcut Iosif asta? Et reste-y Și rămâi jusqu'à acolo ce que je te parle. până îți voi spune eu, Car Hérode căci Irod cherchera le petit are să enfant caute pruncul pour le faire périr. ca să-l omoare. Joseph se leva, Iosif s-a sculat prit de nuit a le luat petit pruncul enfant et sa mère și pe mama lui et se retira en Égypte. noapte și a plecat în Egipt. Il y resta Acolo a rămas jusqu'à la mort până d'Hérode. la moartea lui Irod. Pourquoi? De ce? Afin que s'accomplisse Ca să se împlinească ce que le Seigneur ce Domnul avait annoncé a vestit par le prophète. prin prorocul, Alléluia. aleluia, C'était écrit, A fost scris, c'était annoncé, era anunțat, ça devait s'accomplir. și trebuia să se împlinească. Donc notre Dieu ne Deci passe Dumnezeu nostru jamais quelque chose qu'il a déjà dit. Nu trece peste ceva ce deja au zis. Comme les hommes Ca diraient, și oamenii ar spune, bon, nous allons gagner le temps. On avait prévu 2 chants, on va en chanter un. și vom cânta doar Non, unul. quand Nu. notre Dieu Când Dumnezeu promet, nostru făgăduiește, même les détails chiar doivent și s'accomplir. detaliile trebuie să se împlinească. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Il lăudat. n'y a pas de détails dans la parole. Nu sunt detalii în Il cuvânt. pouvait dire, mais Putea pourquoi să en zică, Égypte, il peut dar de aller ce même în Egipt? ailleurs. Putea să meargă în altă parte. Il avait Nu. déjà dit El deja a que spus l'enfant devait aller că en copilul Égypte. trebuia să meargă în Egipt. Pourquoi, bien-aimés De frères? ce, dragii mei frați? Afin que s'accomplisse, verset 15, Versetul 15. c'est que le Seigneur avait annoncé Ceea ce Domnul a par vestit le prophète, prin prorocul, j'ai appelé am chemat mon fils pe fiul meu hors d'Égypte. din Egipt. Verset 16. Versetul 16. Alors Hérode, Atunci Irod, voyant qu'il avait été joué par les mages, când a non, văzut că fusese il n'y a înșelat pas de le magi, jeu dans le royaume de Dieu. nu sunt Tout ne jocurile se lui fait que Dumnezeu. par l'ordre divin. Totul se face prin rânduiala divină. Qu'il avait été joué par les mages, Când a văzut că a fost s'est mis înșelat de dans une magi, grande colère. s-a mâniat foarte Et tare il a envoyé à tuer les și a enfants trimis să moare pe de toți 2 ans pruncii de parte au-dessous bărbătească qui étaient à de la Bethléem 2 ani în jos, et dans tout son territoire, care erau în Betleem și în toate selon la prejurile date lui, dont il était potrivit cu vremea soigneusement pe care enquis o auprès des aflasem mages. tocmai de la magi. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei frați, pourquoi cela est de arrivé? ce s-a întâmplat On a asta? vu un roi en train de tuer les bébés. Am văzut un împărat care omora copii. Les gens pouvaient dire quelle méchanceté. Oamenii puteau zic că ce răutate. Mais ça ne se passait pas au Dar hasard. asta nu s-a întâmplat Il n'y a așa pas du hasard dans la le royaume de întâmplare. Dieu. Nu este o întâmplare în împărăția lui Dumnezeu. Regardons le verset 17. Uitați-mă în versetul 17. Alors Atunci s'accomplit s-a împlinit ce qui avait été ce fusese annoncé vestit par Jérémie. prin Ieremia. Qu'est-ce que Jérémie avait annoncé? Ce a anunțat în Ieremia? Jérémie le prophète. Ieremia prorocul. On a entendu des cris à Rama, S-a auzit un țipăt în Rama, des pleurs et des grandes plângere lamentations. și bocet mult. Rachel pleure ses Rahela enfants își jelea copiii et n'a pas voulu être consolée și nu voia să fie mângâiată parce qu'ils ne sont plus. pentru că nu mai erau. Est-ce que vous voyez bien, mes frères et sœurs? Vedeți, dragii mei frați și surori, Donc les choses se sont accomplies. deci lucrurile s-au Les bébés întâmplat, tués, pruncii omorâți
simplement pour que cette parole puisse s'accomplir. doar pentru ca acest cuvânt să se Et împlinească. quand nous allons encore plus loin, Și când mergem mai Verset departe, 19. versetul 9, quand Hérode fut după mort, ce a murit Irod, voici un ange du Seigneur un înger al Domnului apparut en songe se arăta în vis à Joseph lui Iosif en Égypte în Egipt et dit, și zice, lève-toi, scoală-te, prends le petit enfant ia pruncul et sa mère și pe mama et lui va dans le pays și du-te în d'Israël. țara lui Israel. Car ceux qui en voulaient à la vie Că cei ce căutau să ia du viața, petit enfant viața pruncului, sont morts. au murit. Joseph se leva, Iosif s-a sculat, prit le petit a luat enfant pruncul et sa și mère pe mama lui et alla dans le pays și a venit în d'Israël. țara lui Israel. Mais ayant appris, Dar când a auzit car Chelaeus régnait că sur în la Iudeea Judée, împărățește à la Arhelau, place în d'Hérode, locul tatălui său son Irod, père, il craignit de s'y rendre. s-a temut să se ducă acolo. Et divinement Și averti, fiind înștiințat de En Dumnezeu songe, în vis, il se retira dans le territoire de la a Galilée plecat în părțile Galilei. et vint demeurer dans une A ville venit appelée acolo și a locuit Nazareth. într-o cetate numită Pourquoi, Nazaret. bien-aimés frères? De ce, dragii mei Même frați? le déplacement, Chiar și même le deplasarea, déménagement chiar și est sous contrôle du Seigneur, schimbarea este sub Que controlul Dieu soit divin. loué. Dumnezeu să fie lăudat. afin que Ca s'accomplisse să se împlinească ce qui avait ce été fusese vestit annoncé prin par les prophètes. proroci, Il sera appelé că Nazaréen. el va fi chemat Quand nous Nazareinian. appelons notre Seigneur Jésus-Christ, chemăm pe Iisus, Jésus-Christ Domnul de nostru, Nazareth, Iisus Hristos din parce Nazaret, que cela a été annoncé. este pentru că aceasta a fost Est-ce que nous anunțat. comprenons, bien-aimés? Înțelegem noi, dragii mei? Et c'est ainsi que Pilate, Și așa Pilat, le jour de la în crucifixion, ziua răstignirii, il a écrit sur la a croix. scris pe Ce cruce. n'était pas un détail. Nu era un Mais detaliu. Pilate fut Dar inspiré Pilat a fost et il inspirat a écrit și el a scris Jésus-Christ, Iisus Hristos, le Nazaréen, est Nazarenianul, le roi de Juifs. regele iudeilor. Et les Juifs Și iudeii sont venus le au voir. venit să-l vadă Ils ont dit, și au Pilate, zis Pilat, tu es gentil. tu fii Mais drăguț. ce que tu viens d'écrire, Ceea ce ai scris tu acolo, il faut dire à côté, trebuie să spui c'est lângă ce que lui a dit. că este ceea ce el a Mais zis. Pilate dit, Dar Pilat a zis, ce qui est écrit est écrit. ce am scris, am scris. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei frați și quand surori, l'apôtre Paul arrive Apostolul Pavel vine pour nous convaincre, ca să ne nous sommes convingă. dans 1 Corinthiens chapitre 15. În 1 Corinteni, capitolul Oh, nous 15, avons besoin de noi persévérance, avem nevoie de răbdare, besoin de stăruință, l'assurance. de Sachons încredere. que c'est la parole qui nous donne et la Știind persévérance că cuvântul ne dă încrederea, et stăruința, l'assurance. stăruința Parce și que la încrederea. parole de notre Dieu Pentru că demeure cuvântul lui éternellement. Dumnezeu rămâne în veșnic. 1 Corinthiens chapitre 1 15, Corinteni, capitolul l'apôtre 15, Paul nous parle. Apostolul Pavel ne Il dit, je vorbește. vous ai rappelé, c'est un rappel, Este o aducere aminte, frères, fraților. l'évangile que je vous ai annoncé, Evanghelia pe care v-am que prăbuit-o vous avez reçu, și pe care ați dans primit-o lesquels vous avez și persévéré. în care ați rămas. Est-ce que vous voyez bien, mes frères? Vedeți, dragii mei, Nous persévérons dans cet noi évangile. stăruim în această Nous avons Evanghelie. besoin de la Noi avem persévérance. nevoie de Nous avons stăruință. besoin de Noi avem l'assurance. nevoie de încredere. L'évangile que je vous ai Evanghelia pe annoncé, care v-am que propovăduit-o, vous avez reçu, pe care ați primit-o, qui a reçu cela? cine a primit asta? Et ici, je voudrais voir ceux qui ont reçu l'évangile. Aici aș vrea să văd pe cei care au Nous primit devons Evanghelia. Noi recevoir. trebuie să primim Nous devons Noi trebuie recevoir. să primim Être dans l'assurance și să fim în que încredere vous avez reçu, că voi ați primit dans lequel vous avez și persévéré în care ați rămas, ați et stăruit par lesquels vous êtes și sauvés. prin care sunteți Si mântuiți, vous le retenez dacă o țineți, dans les termes așa où je vous l'ai annoncé, după cum v-am propovăduit-o. autrement, Altfel, vous auriez degeaba cru en vain. ați crezut. Les gens qui ne croient pas les Oamenii Écritures care nu cred în Scriptură et qui disent des choses, și care spun même lucruri, s'ils se réclament du message du chiar dacă temps de se la fin, reclamă din même s'ils se réclament du prophète, chiar dacă se reclamă că même sunt s'ils se proroci, réclament d'un chiar dacă se ministère, reclamă că sunt si nous slujitori, ne croyons pas selon dacă noi l'Écriture, nu credem conform notre Scripturii, foi est vaine. credința noastră este zadarnică. Votre amen est faible. Amin nostru este slab. Nous devons croire selon les Noi Écritures. trebuie să credem conform Scripturii. C'est ce que l'apôtre Paul a Asta a dit. spus C'est Apostolul ainsi que nous Pavel. avons l'assurance. Așa noi avem Je vous încredere. rappelle, frère, Vă aduc aminte, fraților, regardez William Branham. uitați-vă la William Nous ne Branham, le prêchons pas, Noi nu-l predicăm mais pe nous el. avons reconnu dar noi am que recunoscut notre Dieu l'a că appelé. Dumnezeul nostru l-a Parce que chemat. le 11 juin Pentru că în 11 iunie 1933, 1933, il baptisait à la rivière Ohio boteza în râul et Ohio arrivait à la 17e și a personne. ajuns la 17-a William persoană. Branham ne baptisait William pas Branham comme les baptistes. nu boteza ca Il ne baptiștii, baptisait pas comme les nu pentecôtistes. boteza ca Baptisait pas pentecostali, comme les catholiques. nu boteza ca și Mais il catolicii, dar el baptisait boteza comme les premiers apôtres. ca și primii apostoli. Amen. Amin. Comment? Cum?
au nom în numele du Seigneur Domnului Jésus-Christ. Iisus Hristos. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Et il lăudat. baptisait la 17e Și el personne. boteza a 17-a La voix persoană se fit entendre. și glasul a Comme răsunat. Jean-Baptiste Așa cum Ioan a Botezătorul été envoyé a fost trimis comme précurseur ca și de premergător ma première a venue, primei veniri il te sera donné le message și îți va fi dat un mesaj qui sera précurseur care va de premerge ma seconde venue. a doua venire. Et il dit plus de 17 Și a fois, zis mai mult de ce n'est 17 pas ori. moi, William Branham, Că nu homme, eu, William Branham, omul, qui suis précurseur, care sunt mais premergătorul, c'est le message dar mesajul qui est précurseur de la seconde venue de a doua Jésus-Christ. venire a lui Isus. Mais c'est quoi le message? Dar ce este mesajul? Alléluia. Alléluia. Malachie chapitre 4, versets Malachi 5 et 4, 6. 5 și 6. Revenons Să revenim au commencement. la început. Revenons Să revenim à l'écriture. la Scriptură. Revenons Să revenim à la la révélation. descoperire. C'est le message de la Este restauration. mesajul de restituire. La restauration veut Restituirea dire vrea să spună rétablir la chose reașezi dans lucrurile son état în original. starea lui Donc, originală. bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei frați și nous surori, croyons comme les noi credem apôtres, ca și comme apostoli, les prophètes. ca și proroci. Alléluia. Aleluia! À partir de ce moment-là, Din această je voudrais clipă, vous assurer, aș vrea să bien-aimés, vă que asigur, nous ne dragii sommes mei, plus des étrangers. că noi nu mai suntem Il n'y a străini. plus ni Mukongo, Nu este nici Mukongo, ni Muswahili, nici Muswahili, ni Muluba, ni Muluba, ni allemand, nici ni german, français. nici francez. En Christ, nous sommes În Hristos un. noi suntem una. Et avec cela, Și cu aceasta, l'apôtre Paul Apostol dit, Pavel dans spune, Ephésiens chapitre în 2, Efeseni, capitolul là 2, nous sommes au verset în 19, versetul 19, la Bible nous informe. Biblia ne Nous ne informează. sommes plus des étrangers, Noi nu mai suntem străini, mais nous sommes concitoyens des dar saints, suntem cetățeni, gens de la maison de Dieu. oameni din casa lui Dumnezeu. Alléluia. Aleluia! Établis sur le fondement Pus pe temelia des apôtres apostolilor et des și prophètes, a prorocilor, Jésus-Christ Iisus Hristos, étant fiind la pierre piatra angulaire. din capul unghiului. Alors Bovic Atunci, Bovic n'est pas mon Congo, nu este c'est mon frère. este fratele Je meu. peux vous informer Pot să vă informez que nous avons le même că sang. noi avem același sânge. Nous avons le même sang. Noi avem același Nous sânge. avons le même père. Avem același Nous tată. avons la même mère. Avem aceeași mamă. Alléluia. Aleluia! Notre Père, c'est Dieu. Tatăl nostru este Et Dumnezeu. c'est ainsi que nous pouvons dire avec De aceea noi assurance, putem să spunem cu notre încredere. Père qui est aux Tatăl cieux, nostru care ești în que ton ceruri, nom soit sanctifié, sfințească-se numele que Tău. ton règne vienne. Fie împărăția Et Ta. notre mère, Și mama noastră et notre mère, mama noastră c'est la Nouvelle Jérusalem. este noul Ierusalim. Nous irons chez nous Noi vom merge la un de noi ces 4 matins. într-o dimineață. Bien-aimés frères, Dragii mei, cela se fait comment? asta se face cu Par amour divin. prin dragoste Parce que divină. Dieu nous aime. Pentru că Dumnezeu ne Alléluia. iubește. Aleluia! Bien-aimés, il n'y a pas Dragii mei, nu une este race comme o seminție, Excusez-moi de citer le nom scuzați-mă ca să dau d'un nume Allemand là, unui qui neam pensait qu'il était de la race pure. care credea că este o rasă pură. La race pure, c'est nous. Rasă pură suntem noi. Nous sommes la race Noi royale. suntem rasă împărătească. Nous sommes Sion, Noi suntem seminția, la race pure, o rasă pură, le curată, sacerdoce royal. o împărăție preotească. Oh, que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă C'est dans le binecuvânteze. livre d'Hébreux 12. Este în cartea lui Evrei 12. Celui-ci est vraiment mon frère. Acesta este într-adevăr fratele meu. Même père, Același tată, même mère, aceeași mamă, le même sang. același sânge. Alléluia. Aleluia! Le même sang qui coule dans chacun de Același nous. sânge care curge în fiecare Le dintre sang noi. de notre Dieu. Sângele Est-ce que Dumnezeului vous avez nostru. compris? Ați înțeles? Au travers de Prin Jésus-Christ. Iisus Hristos. Notre Dieu ne nous a pas Dumnezeu sauvés avec nostru un autre sang. Nu ne-a mântuit cu un alt sânge. Il nous a sauvés avec El ne-a son mântuit propre cu sang. propriul său sânge. Est-ce que vous le croyez? Voi credeți? Si vous dites avec doute, je vais vous le Dacă lire. voi spuneți cu Parce que îndoială, nous, le o să problème, vă c'est citesc. les Écritures. Problema la noi este Scriptura. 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 Sola Scriptura. Numai Quand nous Scriptura. savons Când l'Écriture, noi avem Scripturile, nous sommes convaincus. noi suntem convinși. Pourquoi, bien-aimés frères De et aceea, sœurs? dragii mei frați, 2 Timothée chapitre 3. 2 Timotei Là, 3, nous sommes au verset 16. versetul 16. Toute écriture Toată Scriptura est inspirée par William Branham. este insuflată de William Branham. Est inspirée Este par insuflată de Dieu, Dumnezeu utile pour être enseigné, și de folos ca să pour învețe, être convaincu, ca să convingă, pour être instruit, ca să învețe, afin que chacun de ca nous, fiecare dintre noi, surtout les hommes de Dieu, mai ales soit oamenii lui propre Dumnezeu, à toute bonne să œuvre. fie bun pentru Donc, orice lucrare croire selon bună. l'Écriture, c'est merveilleux. Să crezi doar Vous voyez, Scripturile este bien aimé, minunat. Vedeți, quand nous dragii lisons mei, ici dans Actes des Apôtres, nous allons când citim revenir. în Fapte Apostolilor, să Actes revenim des Apôtres, în Fapte Apostolilor, nous sommes
au chapitre 20, în capitolul 20, vous verrez bien que notre Dieu ne nous a pas sauvés avec un autre sang. Dumnezeul nostru nu ne-a mântuit cu un alt sânge. Nous sommes au verset 28. Versetul 28. Prenez donc garde Luați seama, dar, à vous-même la voi înșivă et à tout le troupeau și la toată turma sur lesquels le Saint-Esprit vous a pe établi. care v-a pus Duhul Sfânt. L'Église n'appartient pas à un Biserica prophète. nu aparține unui proroc. L'Église n'appartient pas à un serviteur. Biserica nu aparține unui slujitor. Mais l'Église tout Dar entière biserica în întregime a pour chef are ca și cap Christ. Hristos. Les églises peuvent faire ce qu'ils veulent. Bisericile pot să facă ce vor ei. Mais l'Église de Dar Jésus-Christ, biserica lui Iisus Hristos, qu'il a lui-même bâti. pe care El însuși a zidit-o. Alléluia. Aleluia. Matthieu chapitre 16, verset 17. Matei 16 cu 17. Sur le roc de la Pe révélation, această stâncă a descoperirii. moi Jésus, Eu, Iisus, je bâtirai mon voi église. zidi biserica mea. L'église n'appartient pas à Paul. Biserica nu aparține lui Pavel. L'église n'appartient pas à Pierre. Biserica nu aparține lui L'église Petru. n'appartient pas à Branham. Biserica nu aparține lui Bram. L'église n'appartient pas à Ewald de France. Biserica nu aparține lui L'église a Ewald pour Frank. chef Jésus-Christ. Biserica are ca cap Mais pe nous Iisus Hristos. reconnaissons que Dar noi Jésus-Christ recunoaștem că Iisus Hristos envoie ses serviteurs. trimite pe Jean slujitorii săi. chapitre 13, Ioan verset capitolul 20. 13 cu C'est 20. lui qui reçoit. Cel ce primește, Celui que j'aurai pe envoyé cel pe care eu îl trimit, me reçoit. mă primește pe Et mine. celui qui me Și reçoit cel ce mă primește pe mine, reçoit celui. primește pe cel, Alléluia. aleluia, Alléluia. aleluia, Celui qui reçoit celui que j'ai envoyé cel ce me primește pe reçoit. cel care eu îl trimit, mă primește pe mine. Amen. Amin? Verset 28. Versetul 28. Prenez donc garde. Luați seama, dar Retenons le mot du départ. să reținem cuvântul de la început. Persévérance. Să stăruim, Nous persévérons dans ce qui est écrit. stăruim, răbdăm în ceea ce este scris. Prenez donc garde Luați dar seama, à vous-même hein, la voi înșivă et à tout le troupeau și la toată turma sur lequel le Saint-Esprit vous a établi. pe care v-a pus Duhul Sfânt, Évêque. episcop. Amen. Amin? Pour paître hein, Ca să păstoriți l'église de Dieu. Biserica lui Dumnezeu. Est-ce que nous avons bien lu? Am citit bine. L'église de Dieu Biserica lui Dumnezeu, qu'il s'est acquise hein, pe care a câștigat-o par son propre sang. cu însăși sângele său. Si nous allons dans l'Ancien Testament, Dacă mergem în Vechiul Testament, nous avons le psaume 50. noi avem Psalmul Verset 150, 5. versetul 5. Rassemblez-moi mes fidèles, Strângeți-mi pe credincioșii mei avec lesquels j'ai conclu l'alliance cu care am făcut un legământ par le sacrifice. prin jertfă. Le sang a coulé, frère. Sângele a curs, Nous frate. étions tous morts, Noi toți am fost morți, pécheurs, păcătoși, loin de sa face. departe de fața Personne ne lui. pouvait aider l'autre. Nimeni nu putea să ajute pe Dans altul. les ciels, il n'y avait În personne. cer nu era nimeni. Sur la terre, Pe personne. pământ nimeni. Sous la terre, personne. Sub pământ nimeni. Qui pouvait prendre le Care livre putea să ia et en cartea rompre les sceaux. și să-i rupă pe Dans le livre, cețile. il s'agissait de ta În vie, cartea era vorba de de ma viața ta, de vie. viața mea. La Bible Și déclare, Biblia spune, Jean l'apôtre a pleuré Ioan amèrement. apostolul a plâns, De ce que personne n'était trouvé au ciel, pentru că nu era găsit ni nimeni în sur la cer, terre, nici pe ni en pământ, dessous de la nici sub terre. pământ, Il a pleuré. și a plâns. Mais un des vieillards vint. Un bătrân a Il venit lui dit, și a Jean, zis, Ioan, ne pleure point, nu mai plânge, car voici căci iată, le lion leul de la tribu de Juda din semenția lui a Iuda pu prendre le livre este et vrednic să il ia en a cartea rompu les sceaux. și să rupă pe cețile. Quelqu'un voulait me convaincre Cineva putea să que vrea c'est să mă William convingă Branham qui a rompu les sceaux. că era William Branham care a rupt pe Je lui ai dit, cețile. mon Am frère, zis, frate, William Branham William Branham ne pouvait pas rompre un seul nu sceau. putea să rupă nici o pecete. Et il m'a posé la question. Și eu am pus Frère întrebarea. Didier, Frate qui Didier, a ouvert les sceaux? cine a deschis J'ai dit, mon pecețile? frère, Am zis, c'est fratele lui meu, qui a ouvert les cel ce a sceaux. deschis Ce n'est pecețile pas William Branham, nu este William Branham, mais c'est le lion de la tribu dar de este Juda. leul din semenția lui Iuda. Alléluia. Aleluia! Quand Jean a regardé, Ioan s-a uitat, il a vu un agneau el a văzut un qui miel était là care era acolo, comme immolé. înjunghiat. Ce n'était pas William Branham. Nu era William Branham, Et l'agneau, și mielul c'est Jésus-Christ. este Iisus Hristos. C'est Jean-Baptiste qui l'a Ioan présenté en tant que tel. Botezătorul l-a prezentat în Il dit, rău. voici Și a zis, l'agneau de Dieu iată mielul lui Dumnezeu qui couvre le péché du monde. care acoperă Non, păcatele qui lumii, ôte dar care le ridică sang de Jésus-Christ, sângele lui Iisus Hristos, ôte nos péchés. ridică păcatele C'est noastre. ainsi, bien-aimés frères, Și așa, dragii mei quand frați, nous avons participé noi vom participa au sang
la sânge. Alléluia. Aleluia. Nous avons quitté le camp des pécheurs. Noi vom părăsi câmpul de păcat. Pourquoi? De ce? Parce que par grâce, Prin har, notre Dieu nous a secourus. Dumnezeul nostru ne-a atins. Parce que la grâce veut dire secours divin. Vrea să zică salvare divină. Bien-aimés, vous devez être dans l'assurance Voi trebuie să fiți que în încredere notre Dieu nous că a Dumnezeul nostru pardonné. ne-a iertat. Pardonner voulait dire que Iertat nous vrea să étions spună coupables. că noi eram vinovați Et il nous a și pardonné. ne-a iertat. Ce n'est pas le prêtre qui pardonne. Nu preotul care Ce n'est pas le iartă, pasteur qui nu păstorul pardonne. care iartă, Mais c'est Dieu qui nous pardonne. Dumnezeu care ne iartă. Psaume 130, verset Psalmul 4. 103, versetul 4. Le pardon Iertarea est auprès de este toi la tine, afin que nous te ca craignions. să fii de temut. Ésaïe 55, verset 7. Isaia 55 cu Que le versetul 7. méchant, Cel rău, nous étions méchants, noi eram răi, nés dans la méchanceté, născuți în conçus răutate, dans l'iniquité. născuți în C'est ce nelegiuire. que David dit dans le psaume Asta spune 51. David în Je psalmul. suis conçu Eu m-am născut dans le péché, în păcat né dans și l'iniquité. născut în fără de lege. Est-ce que nous comprenons? Înțelegem noi? Toute la race humaine, Toată rasa pas umană, même un seul. nici Tous chiar nous măcar étions unul, morts, toți eram perdus, morți, pierduți, complètement. complet. Mais la grâce. Dar harul, Alléluia. aleluia, Et c'est ainsi que le Seigneur nous dit dans Ésaïe așa 55. Domnul ne-a pus, Là, nous Domnul sommes a au spus în verset Isaia 7. 55, în versetul Que 7, le méchant abandonne sa voie. răul se lasă de L'homme calea du lui, péché, omul păcătos ses să iniquités, se lase din ses nelegiurile lui, pensées, de qu'il gândurile lui revienne și să revină à notre la Dieu, Dumnezeul qui ne nostru, se lasse point de pardonner. care nu obosește iertând. Ésaïe chapitre 1er. Isaia, Là, nous capitolul sommes au 1, verset 18. versetul 18. Il dit, venez, plaidons, Veniți să ne même judecăm, si vos péchés sont rouges și chiar comme dacă le păcatele cramoisi. voastre sunt roșii ca Moi, cărămăsul, je le rendrai eu pur, le voi face comme curate la neige. ca și Et zăpada. l'apôtre Și Paul Apostolul Pavel vient maintenant vine acum nous prêcher dans Actes des să ne Apôtres. predice în Là, Faptele nous sommes au Apostolilor, chapitre 10. în capitolul 10. Et quand vous lisez vers le Și verset când citiți 38, către versetul il 38, el dit, spune c'est en ce nom în acest nume, que le pardon de péché iertarea vous păcatelor sera prêché. vă va fi En predicată. quel nom? În ce nume? En Jésus-Christ. În Iisus Hristos. Quand vous allez dans Acte Mergeți în 13, Fapte 13. le pardon de péché, Iertarea păcatelor. toujours en ce nom. Tot timpul în acest Chacun de nume. nous doit être Fiecare dans dintre noi l'assurance trebuie să fie qu'il est încredințat réellement că pardonné. într-adevăr El este Parce que iertat. dans le mot pardon, Pentru că în il y a cuvântul la iertare culpabilité. este o Mais imaginez-vous que notre vinovăție. Dieu va au-delà. Dar să nu ne imaginăm că Dumnezeu merge peste. Il nous justifie. El ne face Et la neprihăniți. justification nous donne Și la vie. neprihănirea ne dă Est-ce viață. que vous comprenez, frère? Înțelegeți, Ça, fraților? vous pouvez le lire dans le Asta livre de puteți să Romains. citiți în Cartea Là, nous Romani. sommes au chapitre 5. În capitolul La 5. justification qui nous donne la vie. Neprihănirea care ne dă viață. Nous sommes justifiés. Noi suntem făcuți Être neprihăniți. justifié, ma Să soeur, fii făcut c'est comme si neprihănit, tu n'as soră. jamais existé Este sur ca la și cum terre niciodată n-ai fi pe pour y pământ commettre un quelconque ca péché. să faci vreun păcat. Qui peut faire ça? Cine poate să facă asta? Moi? Eu? Non. Nu. Un prophète? Un proroc? Non. Non. Mais Dieu peut le Dar faire. Dumnezeu poate să facă. Et après la justification, Și după neprihănire, notre Dieu nous sanctifie. Dumnezeu nostru ne Comment nous sfințește. sanctifie-t-il, Cum ne bien-aimé? sfințește El, dragii mei? On ne prend pas l'eau bénite. Nu iau Et ceva, puis quelqu'un după passe là aia avec une clochette să vină cu en disant je măturică, vous sanctifie să avec zică, l'eau vă bénite. sfințesc cu apă Non, sfințită. bien-aimé frère. Nu, dragii mei. La sanctification, Sfințirea c'est avec este la parole de notre Dieu. cuvântul Dumnezeului nostru. Pourquoi vous dites Amen? De ce spuneți voi Mais amin? c'est selon qu'il est Dar écrit. este conform Jean cum este chapitre scris. 17, Ioan 17, verset 17. versetul 17. Sanctifie-les par ta vérité. Sfințește prin adevărul Ta tău. parole est la vérité. Cuvântul tău este adevărul. Alléluia. Alléluia. Quand nous arrivons dans 1 Când noi Thessaloniciens ajungem chapitre în 4 Tesaloniceni, capitolul 4, et nous lisons le verset și 3, noi citim versetul ce 3, que Dieu veut, ceea ce Dumnezeu vrea c'est votre este sanctification. sfințirea voastră. Que chacun Fiecare puisse fuir la débauche, și să ferească de puisse preacurvie, fuir les œuvres mortes. să vorbească de lucrurile Mais qui peut faire rele. cela? Dar cine poate să facă C'est lui asta? qui est fidèle. El este credincios. Notre Dieu qui nous a Dumnezeu appelés. nostru care ne-a chemat Quand il nous appelle, și când El ne il nous cheamă, justifie. El ne face Et neprihăniți. ensuite, Și mai departe, comme nous sommes sales, cum noi suntem il murdari, nous sanctifie. El ne sfințește Comment, bien-aimés frères? Cum, dragii mei, Par frați? l'eau de la parole. prin apa Il faut cuvântului. le frottoir Și trebuie ca să se pour enlever plece, toute la ca să saleté. îndepărtezi Avec toată de murdăria. l'eau chaude, lucrurile avec calde. beaucoup. Et l'eau, c'est la parole. Și apa este cuvântul. Et après, Și după
după aceea, il doit nous utiliser El trebuie să ne folosească pour sa gloire. pentru slava Lui. C'est ainsi qu'il nous Așa, remplit El ne umple de son Saint-Esprit cu Duhul Său cel Sfânt, pour que nous puissions pentru ca noi să être putem să comme fim des lettres lues ca niște epistole dans ce scrise monde qui se în perd. această lume care se Nous pierde. avons Noi l'assurance. avem încrederea. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, permettez-moi, parce que j'ai le temps limité, pentru că am timpul je limitat, veux lire une dernière écriture. o să citesc un ultim Et vous text. savez, bien-aimés Și frères voi et știți, sœurs, dragii mei frați și que surori, notre Dieu nous aime Dumnezeul tellement. nostru ne iubește așa de Il mult. nous a donné la El parole. ne-a dăruit cuvântul. Donc je voudrais vous dire, Deci aș vrea să vă spun, résumons ce que nous avons să vu. rezumăm ceea ce am spus. William Branham William Branham ne nous a pas sauvés. nu ne-a mântuit. Disons Amen. Să spunem amin. Ewald de France Ewald ne Frank nous a pas sauvés. nu ne-a mântuit. Mais le 2 avril Dar în 2 1962, aprilie à 1962, l'aube, la à l'aube, le matin, dimineață, le Seigneur a parlé Domnul a vorbit par une voix audible. printr-un glas auzibil. Mon serviteur, Slujitorul meu, mon serviteur, slujitorul meu, ton temps pour cette ville timpul tău pentru est acest oraș bientôt terminé. în curând se va sfârși. Je Eu t'enverrai te voi dans trimite d'autres villes. în alte orașe. Alléluia. Aleluia! Pour prêcher Prima ma dată parole. ca să predici cuvântul meu, Alléluia. aleluia, Pas simplement distribuer la nu nourriture, ca să distribui doar mais hrana, prêcher ma dar să parole. predici cuvântul meu. Amen. Amin? C'est quand il s'est levé, parce qu'il était Când s-a tombé, ridicat pentru că el era et căzut. quand il s'est Când levé, s-a ridicat, il a dit au Seigneur, el a zis Domnului, ils ont déjà tout en abondance. iau totul din belșug, Ils ne m'écouteront nu o pas. să mă Et asculte. le Seigneur lui Și dit, Domnul i-a zis, le temps viendra timpul va veni où toi, unde tu tu te tiendras te vei ține au milieu de mon peuple în mijlocul pour poporului leur meu donner la ca nourriture să le dărești au hrană temps convenable. la vreme potrivită. Il n'avait pas compris. El n-a înțeles. Il avait emmagasiné El a magazinat beaucoup de nourriture, des denrées. mai multe hrană firească. Oui, bien aimé, il avait mis de denrées. El a pus în cămară. Il avait mis ça là, Au pus toate acestea des acolo, boîtes de conserve. de conserve. Mais le 3 décembre, Dar în 3 il decembrie rencontre le prophète de Dieu. s-a întâlnit cu prorocul lui Dumnezeu. Le prophète de Dieu est différent de Dieu. Prorocul lui Dumnezeu este diferit de Dumnezeu. La parole de Dieu vient Cuvântul lui au Dumnezeu vine prophète. la proroci. Mais la parole, c'est Dieu lui-même. Cuvântul este Est-ce însuși que nous Dumnezeu. voyons la différence? Vedem diferența. Et puis, După aceea, ils étaient en train de ei parler. erau pe cale Mais să Ewald vorbească. Frank avait dans son cœur une Eval Frank question. avea în inima lui o întrebare. Il dit, Și a frère zis, Branham, frate tu Branham, parles de la tu chasse et tout ça. vorbești de Mais j'ai une vânătoare, question. dar eu am o Il dit, întrebare. Ewald Frank, A zis Eval Frank, veux-tu que je te dise vrei ca să spun ce que le Seigneur t'a dit ceea ce Domnul ți-a le spus 2 avril în 2 aprilie 1962? 1962? Il t'a dit El ți-a spus d'emmagasiner la nourriture. ca să Mais înmagazinezi toi, tu hrana, n'avais pas dar compris. tu n-ai înțeles. Tu as emmagasiné des Tu ai denrées înmagazinat, alimentaires. hrana alimentară, Il s'agit dar se vorbește du aici message de mesajul que je pe prêche care eu îl qui predic, est sur les bandes care este pe magnétiques. benzile magnetice. Attends avec la distribution, Așteaptă cu car distribuirea, l'heure viendra căci timpul va où veni tu devras distribuer. unde tu o să trebuiască să Est-ce que nous distribui. voyons bien, mes frères? Vedem, dragii mei frați, En 66, în le 66, 11 juin, 11 iunie, et le 11 avril, 11 aprilie, il était là dans sa era chambre în camera et lui la voix lui dit dans le cœur, și glasul i-a spus în inimă, ton temps est arrivé timpul tău a venit pour la distribution de la ca să nourriture. distribui hrana. Est-ce que vous voyez, bien aimé? Vedeți, dragii mei, Et il s'est mis à distribuer la nourriture. Și știi bine să Il facă- faisait ce și travail făcea această sans se treabă, poser des questions. fără să-și pună Mais întrebarea. un beau jour, Dar într-o zi, il y a eu un frère zélé un frate du nom răvnos, de Donny Bablitz Doni qui Babliț, vient lui poser la Care question. veni Même și si a vous pus ne retenez întrebarea. pas les noms, moi Chiar je dacă nu retiens le parce que je rețineți. suis prédicateur. eu rețin că Je sunt dois être predicator. dans l'assurance Trebuie să fiu un de ce încrezător que je fais, de ceea ce fac, de ce que je vous de dis. ceea ce vă Vous spun. pouvez Voi vérifier puteți să pour verificați. voir si l'histoire Ca est să vă vraie. spuneți, vedeți Est-ce dacă que nous istoria voyons este bien, adevărată. mes frères? Vedeți, dragii mei Nous frați, devons vérifier noi tout trebuie ce să que nous verificăm disons. tot ce spunem. Bien, mes frères. Dragii mei frați, Et il était là, și de la acolo, et Donny Bablitz lui dit, Doni Babliț i-a zis, Ewald Frank, Eval Frank, tu voyages dans le monde, tu călătoriști în tu lume, distribues le tu message, distribui mesajul, tu prêches la parole. tu predici cuvântul. Ton nom, est-ce qu'il est Dar écrit dans numele la tău Bible? este scris în Biblie. Ewald Frank lui dit, Eval Frank i-a spus, Donny, Doni, laisse-moi tranquille. lasă-mă liniștit. Moi, je fais ce que le Seigneur m'a Eu demandé fac de ceea ce faire. Domnul mi-a cerut să Pourquoi tu me fac. demandes si mon nom est De écrit ce dans îmi la cer tu Bible? dacă numele meu Mais este scris vraiment, c'est înăuntru? quoi ça? Ce este asta? Mais tôt le matin, Dar dimineața, le lendemain, a doua zi, Alléluia, aleluia, la voix du Seigneur lui dit, glasul Domnului a zis, mon serviteur,
slujitorul meu, Je t'ai établi eu te-am pus, selon Matthieu conform Matei 24, 24, 45 45 à 47. și 46. Nous ne devons pas aller au-delà. Nu trebuie să Nous trecem ne devons peste. pas aller au-dessus. Nu trebuie să Nous mergem devons înainte. lire les choses Trebuie să exactement citim lucrurile comme exact, l'ange les a așa donnés. cum îngerul le-a Est-ce dat. que vous voyez bien, mes frères? Vedeți, dragii Je vous mei, donne encore un vă exemple. dau încă un exemplu. Quand Jésus-Christ est venu, Când Iisus Hristos a il venit, est entré dans la synagogue. El a intrat în On lui sinagogă, a donné le rouleau. i-au dat Il a sulul, ouvert le el a rouleau. deschis sulul, Il est arrivé là où il est écrit. s-a dus acolo unde era scris, L'Esprit du Seigneur est sur Duhul moi. Domnului este peste Il mine m'a oint și El m-a uns pour prêcher la ca bonne să nouvelle vestesc vestea cea aux bună captifs, la cei închiși, pour délivrer les ca să-i captifs. eliberez pe cei închiși. Amen. Amin? Il n'a pas lu les années de vengeance. El nu a citit despre anii de răzbunare. Puis il a fermé le După aia rouleau a închis sulul et il a remis aux și serviteurs. a dat înapoi la Et les slujitori. gens avaient le regard fixé sur lui. Oamenii aveau privirea țidită asupra Et lui. Jésus dit, Și Iisus a spus, pourquoi me de regardez-vous? ce mă priviți Mais așa? comprenez que cette Înțelegeți că parole acest cuvânt de l'écriture al Scripturilor s'est accomplie, s-a împlinit vous l'entendons. auzindu-l. Pas celle qui n'avait pas lu, Nu ceva mais care n-a citit, exactement celle qu'il avait lu. dar exact ceea ce el a citit. Mais nous les croyons, Dar noi o nous credem. les serviteurs. Noi Quand nous slujitori, arrivons dans Matthieu noi 24, ajungem în Matei 24, 45 à 47, 45 și qu'est-ce que nous 47. lisons là-dedans? Ce citim acolo? Quel est Care este le serviteur robul fidèle credincios et prudent și înțelept, qu'est son maître? pe care stăpânul Le său, maître, ce n'est pas frère Franck. stăpânul nu este Le fratele maître, Frank, c'est le Seigneur. stăpânul este Domnul. Alléluia. Aleluia! Car le serviteur n'est pas plus grand que son Că maître, stăpânul nu este mai mare decât ni l'apôtre plus grand que celui qui l'a nici envoyé. apostolul, C'est decât écrit cel care comme l-a ça dans le trimis. livre de Jean, Este scris chapitre așa 13. în Ioan, capitolul Donc, 13. il lui Deci, dit, i-a spus, ici dans Matthieu 24, aici, în 45, Matei 24, quel est le serviteur care este robul fidèle credincios et prudent și înțelept que son maître pe care stăpânul său a établi l-a pus sur ses autres serviteurs. peste alți slujitori. Alléluia. Aleluia! Bien-aimés, acceptons ce que Dieu fait. Să acceptăm ceea ce Dumnezeu face. En tout cas, j'accepte Eu accept. que le Seigneur a établi quelqu'un Domnul a pus pe cineva sur moi. peste mine. Pas pour marcher sur ma tête, Nu ca să se pune pe capul mais meu, pour prêcher la dar parole. ca să predic cuvântul. Et que je puisse prêcher la même parole. Și eu să pot să predic același cuvânt. Amen. Amin. Les gens sont en train de se troubler. Oamenii sunt pe Ah, cale să frère, se il faut que încurce. je reçoive O, aussi frate, la voix audible. Trebuie să aud și eu glasul auzibil. Est-ce que Timothée avait la voix Oare audible? Timotei a auzit o glas auzibil? Est-ce que Sylvain avait la Oare- colonne de feu? Silvan a auzit și el stâlpul de foc? Est-ce que Tite Oare Tit avait entendu la voix a audible? auzit glasul auzibil? Mais l'homme de Dieu, Dar Paul, omul lui Dumnezeu Pavel l'appelait l-a chemat Timothée, Timotei, homme de Dieu, omul lui Dumnezeu, serviteur de Jésus-Christ. slujitor al lui Iisus Hristos. Et il lui dit par exemple dans Și eu 2 zis, Timothée de chapitre exemplu, 2, 2 Timotei 2, là nous sommes au verset 2. în versetul 2, Timothée, Timotei, ce que tu as reçu de moi, ceea ce ai primit de la en mine, présence de beaucoup de în prezența mai multor martori, donne-le aussi aux autres hommes dă și la alți oameni qui sont fidèles, care sunt credincioși, qui peuvent aussi transmettre care poate să transmită aux autres. la alții. Bien-aimés frères et Dragii mei, sœurs, frați și surori, ayons le respect de l'œuvre de Dieu. să avem respect pentru lucrarea lui Dumnezeu. Aimer le Seigneur, Să iubiți pe Domnul c'est respecter son œuvre, este să respecti lucrarea Lui, c'est croire la parole. să crezi în cuvânt. Jésus-Christ Iisus revient Hristos bien. revine în curând. Quand nous le verrons bien-aimé, Când noi îl vom revedea, dragii mei, nous serons semblables à lui. noi vom fi asemenea cu El. Oui, mon frère Bovic, Da, frate Bovic. c'est ce que la parole de Dieu nous Asta dit. cuvântul lui Dumnezeu ne Nous spune. serons semblables à Noi lui. vom fi asemenea cu El. Alléluia. Aleluia. 1 Jean chapitre 1 3. Ioan, capitolul 3. Voyez quel amour a. Vous Vedeți voulez ce lire? drag? Vrem să Nous sommes en citim? train de conclure. O să terminăm. Nous sommes au chapitre 3 d'un Jean 1 Ioan, capitolul 3. et nous sommes au verset 1er. În primul C'est verset l'œuvre de l'amour. este lucrarea de Psaume dragoste. 133. Psalmul 133. Il est doux et Ce dulce și agréable plăcut pour des frères de demeurer este ensemble. ca frații să locuiască Même împreună. dans les foyers, vous devez demeurer Chiar și ensemble. în casă voi trebuie să Dans rămâneți. l'assemblée, nous devons În être adunare, ensemble, noi trebuie să fim împreună. conduits par le même esprit. Călăuziți de același Duh. Alléluia. Aleluia. Maintenir la paix. Să ținem pacea. La paix. Pacea. La paix. Pacea. Recherchons la Să paix. căutăm
pacea et la sanctification și sfințirea, sans laquelle fără de care nul ne verra le Seigneur. nimeni nu va vedea pe Domnul. Ephésiens chapitre Efeseni, 4. capitolul 4. Nous devons être dans l'unité Noi de trebuie să fim în l'esprit. unitatea Vous Duhului. voyez bien, mes Vedeți, frères, dragii mei frați, l'homme et la femme omul și femeia ne sont pas simplement ensemble, nu sunt doar împreună, mais ils sont un. dar ei sunt una. Ils ne sont plus deux. Nu mai sunt doi. Vous devez Voi comprendre trebuie să que înțelegeți. notre Dieu hait le Dumnezeu divorce. nostru urăște Il divorțul. hait la El répudiation. urăște despărțirea. Est-ce que vous comprenez? Înțelegeți Nous, voi? en tant qu'épouse de Jésus-Christ, Noi ca și mireasa lui nous ne Iisus suivons que Hristos, ce que le Seigneur nous a noi donné. urmăm doar ceea ce Nous ne Domnul ne-a pouvons pas spus. faire le Noi contraire. nu putem să facem Là, vous contrariul. arrivez dans le livre d'Esther. Mergeți în cartea Nous lui sommes au Esther. chapitre 1er. primul Nous sommes au capitol, verset 20. versetul 20. Chaque homme Fiecare om est chef chez lui. să aibă Si vous le croyez, dites Că Amen. voi credeți, spuneți amin. Qui est l'homme qui est chef chez nous? Cine este omul care Mais este c'est le capul Seigneur la nostru? Jésus-Christ. Este Domnul Iisus Hristos. 1 Corinthiens chapitre 11. Corinteni, capitolul Où est-ce 11. que vous comprenez? Înțelegeți? C'est notre chef. Este capul nostru. Nous chantons notre chef est Noi tout puissant. cântăm capul nostru este atotputernic. Chaque femme mariée doit Fiecare connaître que femeie son chef c'est son trebuie mari. să cunoască că capul ei este bărbatul ei. Est-ce que vous pouvez dire Amen? Puteți să spuneți amin. Et c'est ainsi qu'Ephésiens chapitre Și 5 așa Efeseni 5 nous dit ne ceci. spune așa. Alléluia. Aleluia. Femme, Femeie, femme mariée, Femeilor măritate. soyez chacune soumise à son mari. care să fiți supuse bărbaților voștri. Et que Dieu bénisse mes sœurs. Dumnezeu să binecuvânteze Amen surorile était très mele. fort. Amin a fost foarte tare. Femme, Femeile, soyez fiecare chacune căsnicie soumise à son să fie mari. supusă bărbatului ei En toutes choses. în toate lucrurile. Et la deuxième partie, Și a doua parte, mari, bărbaților, que chacun aime sa femme. fiecare să-și iubească nevasta lui. Et la Bible continue dit, Și Biblia continuă c'est și lui spune, qui aime sa femme, cine își iubește nevasta, s'aime lui-même. se iubește pe sine însuși. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, vous savez que le Seigneur est jaloux de nous. că Domnul este gelos pe noi. Il ne peut même pas nous critiquer. El nu poate să ne critique. Il nous couvre. El ne acoperă. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Est-ce que vous savez que le Voi mari știți doit că faire la louange à sa soțul femme? trebuie să... Bien-aimés, soțul dans să la laude Bible, pe il y a des nevasta lui. louanges În Biblie que le sunt Seigneur ne laude fait que faire de nous. pe care Domnul le face către noi. Alléluia. Aleluia. Par exemple, dans Apocalypse Exemple, chapitre 19. en Viens, Apocalypse, je vais te non. montrer Vino, l'épouse de l'agneau. Mireasa mielului, Elle s'est parée Ea a comme une apărut vierge ca pure. o fecioară curată. Je ne sais pas avec quelle fierté le Seigneur parle de nous. Ce mândrie Bien Domnul aimé, vorbește de chaque noi. homme qui aime sa femme Fiecare bărbat care își doit iubește faire des nevasta louanges à sa femme. trebuie să-și laude nevasta. Le Seigneur nous a montré l'exemple. Domnul ne-a dat exemplul. Est-ce que vous êtes fiers? Sunteți voi mândri? Est-ce que vous êtes fiers? Sunteți voi mândri? Aucun homme ne peut maltraiter sa femme. Nu poate să-și bată Jésus-Christ nevasta. ne nous maltraite pas. Iisus Hristos nu ne bate, Il nous nettoie. El ne curățește. C'est ce que dit Éphésiens. Asta spune Efeseni. Est-ce que nous comprenons, frère? Înțelegem, fraților? Il s'occupe de nous. El se ocupă de noi Et il nous nettoie tellement și ne curăță qu'il în a așa pris fel, la décision pentru că a luat en decizia, disant au monde, zicând vous lumii, verrez, veți vedea, mon épouse mireasa mea sera là, va fi acolo, sans tache, fără pată, ni ride, fără ni rien de zbătitură, semblable, sau ceva mais asemănător, pure dar curată, et irrépréhensible. sfântă și fără peană. La décision est divine. Decizia este divină, Que tu crois, că tu que crezi tu ne crois sau nu pas, crezi, cette décision această s'accomplira. decizie se va împlini. Quand nous verrons le Noi vom Seigneur, vedea pe nous Domnul. lui serons Noi vom semblables. fi asemenea cu El. Alléluia. Aleluia! Jamais un homme ne s'est frappé lui-même. Un om nu se bate pe sine însuși. C'est lui qui frappe sa Cel femme. ce-și bate Même nevasta. par sa langue, Chiar și même prin par limba des lui. gifles, il Prin se frappe lui-même. Palme, atunci el se lovește pe sine Marie, însuși. que Bărbaților, chacun fiecare aime sa femme să-și iubească nevasta comme Christ a aimé așa cum l'Église. Hristos a iubit biserica. Votre amen est faible. Amenul vostru este slab. Comme Christ a aimé Așa cum l'Église Hristos a iubit biserica et s'est donné și s-a dat lui-même. pe sine însuși. Il c'est en roumain que le mot est beau. Cuvântul este bun. În română. Lui-même. El însuși. Insuși. Însuși. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. J'aime beaucoup les langues. Iubesc limba, Dans la langue là d'où est né Jean-Claude. de là-bas. acolo în limba unde este C'est născut. trop long. Este foarte lung. Mais regardez insuși. Dar uitați-vă la însuși. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Alléluia. Aleluia.
Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Bien-aimé, le Seigneur nous aime. Dragii mei, Domnul ne C'est iubește. une fête d'amour. Este o sărbătoare Où de nous dragoste. présentons sur la Unde terre noi ne prezentăm pe que pământ Seigneur, că Domnul, pour venir chez toi, ca să vină la tine, nous avons accepté noi am acceptat d'être dans la communion. ca să fim în părtășie. Parce que seul l'amour divin Pentru că doar dragostea divină entrera. va intra. Comment veux-tu aller au ciel? Cum vrei să mergi tu în cerul Alors que sur la terre, dacă pe pământ tu ne veux même pas voir tes frères. tu nu vrei să vezi pe fratele tău? Non, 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 nous irons au ciel. Nu Ah, moi, merg. je ne vais plus à la communion. Eu nu merg la părtășie. J'écoute seulement sur les bandes de cassette. Eu ascult doar pe casete. Non, nous avons besoin de la communion. Noi avem nevoie de părtășie. Voici qu'il est doux, Iată ce plăcut agréable și dulce pour des frères este ca de frații demeurer să locuiască ensemble. împreună. Même dans la famille, Chiar și în ensemble. familie împreună. Dans le psaume 50, Psalmul rassemble-moi mon 150, peuple, strânge pe poporul mes meu. fidèles. Pe credincioșii Nous devons mei. être ensemble. Trebuie să Si fim vous împreună. voyez la division, Dacă vedeți Dieu n'est despărțire, plus là-dedans. Dumnezeu nu mai este C'est le acolo. diable qui aime toujours Este diavolul diviser. care iubește tot timpul să despartă. Bien-aimé, même dans le Dragii foyer, mei, chiar și în ne căsnicie, permettez pas au nu diable permiteți diavolului de venir déranger. ca să vină să deranjeze. Ah, je vois que vous vous posez des questions, frère. Oui, que Comment vous- ça, votre- nous que devons vous- faire des votre- louanges à nos femmes? Că trebuie să lăudați pe C'est nevestele voastre. écrit où? Este scris unde? Alléluia. Aleluia. Vous voulez que je puisse vous lire? Vreți ca să vă citesc? Vous voulez que je puisse vous lire? Vreți ca să vă citesc? Est-ce que vous voulez que je puisse vous lire? Vreți ca să vă citesc? Vous voulez encore? Mai vreți încă? Je veux lire. O să citesc. Nous sommes dans Proverbe 31. În Proverbe 31. Alléluia. Aleluia. Et je veux entendre vos amens. Vreau să aud amenul vostru. Ah, frère, si tu commences à louer la Frate, sœur, dacă tu începi să lauzi elle pe va sora, te marcher sur la tête. ea te va călca Non, non, pe non. cap. Si tu loues la Dacă sœur, tu lauzi pe elle sora, va encore bien faire la nourriture. ea va face mâncarea mai bună. La chemise sera bien repassée. Cămașa va fi bine Que Dieu călcată. soit loué. Dumnezeu să fie Mais lăudat. je vous informe que les grands Dar vă cuisiniers, inform că cel mai mare ce sont bucătar, les hommes. este omul. Alléluia. Aleluia. Proverbe chapitre 31. Proverbe 31. Vous allez être convaincus. Voi o să fiți Parce que je convinși. sais que vous aimez la Pentru că parole. eu știu că vă iubiți Que Dieu soit cuvântul. loué. Dumnezeu să fie lăudat. Bien-aimés frères et Dragii sœurs, mei, frați și surori, nous sommes dans Proverbe 31 Proverbe 31, et nous lisons le verset 28. versetul 28, Ses fils se lèvent. fiii ei se scoală. Les fils de cette dame, hein, Fiii La dame acestei élue. femei, l'élu de mon cœur. aleasa inimii Que Dieu mele, soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Ne soyez pas jaloux que les enfants gelos puissent que- aimer leur maman. Copiii își iubesc mama lor. Maman chérie. Dragă mamă, Mais c'est parce que c'est une femme véritable. pentru că este o femeie adevărată. On ne doit pas être jaloux. Nu trebuie să fim On geloși. doit se réjouir. Trebuie să ne bucurăm. Alléluia. Aleluia! Ses fils se lèvent Fiii ei se scoală et la disent heureuse. și o numesc fericită. Bien-aimée. Dragii mei, Dans la maison, la femme doit être heureuse. C'est În le, casă, c'est femeia le trebuie seul să fie endroit où elle doit bucuroasă. se retrouver heureuse. în singur loc unde Car trebuie să fie une femme fericită. sage Căci o femeie înțeleaptă construit își sa construiește maison. casa ei. Mais celle qui est folle Dar cea care este la nebună détruit de ses o propres mains. distruge cu propriile ei Quand mâini. une femme a éduqué Când o les femeie enfants, a educat rien que copiii, ça, tu de dois la aceea, respecter. Tu trebuie să o respecti. Ses fils se lèvent Fiii ei se scoală et la disent și o numesc heureuse. fericită. Amen. Amin? Son mari se lève. Bărbatul ei se scoală, Son mari se lève bărbatul ei se scoală et lui donne des louanges. și aduce laude. Oui, aïe, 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 aïe. Je vois le bien-aimé frère dit, mais comment je Văd pe n'avais pas frații care- encore lu ça? Cum de Donc désormais, Dar de acum les louanges commencent. laudele se înceapă. Chérie, tu prépares Dragă, bien. tu pregătești bine. Regardez la qualité des louanges. Uitați-vă calitatea de laude. Plusieurs filles ont une conduite Multe fete vertueuse. au o purtare cinstită, Alléluia. aleluia, Mais toi, dar tu, le mot français c'est toi. cuvântul în franceză este tu, Mais en lingala c'est yo. C'est bien, hein? este bine. La langue de Jean-Claude c'est trop long. Limba fratelui Jean-Claude este foarte grea. Mais toi, Dar tu tu les surpasses toutes. le întregi pe toate. Vous pensez que Salomon était allé vérifier dans chaque maison Crezi comment... că Solomon s-a dus în fiecare Les casă să louanges verifice? pour ta femme doivent être les louanges particulières. Dar laudele pentru femeia ta trebuie să fie laude particulare. Bien-aimés, Dragii mes mei, sœurs, surorile, vous aussi à qui on fait les louanges,
Voi cărora vi s-au făcut laude, n'ayez pas toujours le visage fermé. n-aveți tot timpul privirea amărâtă. Le mari vient pour faire les Soțul louanges, vine ca să facă o laudă il frappe à la porte. și bate în ușă. Toi, à l'intérieur, tu Toi, as à déjà le l'intérieur. visage fermé. Tu deja ai Mais privirea comment închisă. il va même avoir le courage? Cum va avea atunci curajul? Alléluia. Aleluia! Je vois le frère disent vraiment. Mais Frère, je vous dis que chiar même așa. le visage fermé, Dar eu vă spun chiar și cu o privire les închisă, louanges qui ont été préparées laudele care au fost pregătite doivent se dire. trebuie să fie spuse. Pourquoi? Ce? Parce que cela est écrit. Pentru că asta este scris. Tout ce que nous faisons, Tot ce c'est facem écrit. noi este scris. Nous croyons selon les Noi Écritures. credem cum este scris. Alléluia. Amin. Mais ouvrez un peu la porte avec Dar le deschideți un sourire. pic ușa cu un zâmbet. Oh, alléluia. O, aleluia! Est-ce que vous voyez comment Dieu vous a donné de beaux sourires? Vedeți cum Dumnezeu vă da niște Nous, les zâmbete hommes, quand bune. nous sourions, Noi, on oamenii, dirait când qu'on râdem, pleure. am spune că plângem. Mais les femmes, Dar femeile, quand elles sourient, ele când zâmbesc, bien-aimés, dragii mei, n'ayez pas le visage toujours să fermé. nu aveți tot timpul Donc, privirea închisă. bien-aimés frères et sœurs, le Dragii mei, Seigneur frați și revient surori, bientôt. Domnul revine în curând. Et pour qu'on aille dans la fête, Și ca să mergem la il sărbătoare, faut déjà que la fête commence sur trebuie la ca terre. sărbătoarea să înceapă deja pe pământ. Commence autour de la table bénie. Să înceapă în jurul Car masei toutes les tables sont binecuvântate. pleines de Căci vomissements. toate mesele sunt Il n'y pline a de qu'une seule vomituri, table qui est doar pure, o singură masă care este c'est celle de curată notre Seigneur este Jésus-Christ. masa Domnului nostru C'est à Iisus cette Hristos. table que nous nous Și la retrouvons această masă noi ne regăsim. pour la gloire du nom du Seigneur. Pentru slava Domnului nostru. Mettons-nous debout pour la prière. Să ne ridicăm în picioare pentru rugăciune. Et j'appelle mon frère Și Michel. chem pe fratele Michel. Que Dieu vous bénisse Dumnezeu să vă richement. binecuvânteze bogat. Que Dieu soit avec chacun. Dumnezeu să fie cu Que fiecare. Dieu vous garde. Să vă Que Dieu păzească. vous protège. Să vă păzească. Que tout ce que l'ennemi voulait mettre dans votre Ca vie, tot ce dușmanul ar vrea să pună în soit viața voastră enlevé să fie dat la au o nom de parte Jésus-Christ. în numele lui Iisus mais Hristos. que la parole de notre Dar Dieu, cuvântul Dumnezeului nostru, Ésaïe 40, verset 6, Isaia 40 cu 6, puisse demeurer éternellement. să rămână veșnic. Amen. Amin.